Moldova are acoperire la internet foarte bună. 98% din țară are 4G conectivitate și fibră optică 90% din țară. De ce sunt românii atât de naivi când vine vorba de propaganda rusească? Eu cred că nu ați fost antrenați. Noi, de mici copii, vedem propaganda rusească. Nu știu, o să dau un exemplu foarte simplu. Eu am crescut de anul nou, întâi era discursul lui Putin și după discursul președintelui nostru, pentru că este și o diferență de o oră. Rusia comparativ cu Moldova. Așa am crescut noi. Și dacă în timp îți dezvolți gândirea critică, înțelegi niște diferențe și chestii care sunt ok și care nu. Ce aveți? Evo este o aplicație mobilă cu semnătura electronică, mă loghez, îți arăt ție documentele mele, buletin de identitate. Mă oprește poliția, îi arăt buletinul și nu sunt obligată să-i dau buletinul meu. Deci poliția este obligată să-mi accepte acest buletin electronic. Cum pot să alegi livrarea la domiciliu a pașaportului? Cu M-Delivery, da. Și nu trebuia să te duci să pierzi tu 2 zile să cauți unde este buletinul tău pierdut, pentru că pur și simplu ți-l livra acasă. Noi aici suntem toți pe cont propriu, aveam impresia așa, iar companiile de foarte multe ori se duc în instituțiile de învățământ doar ca să, o să spun direct, să fure oameni. Marina Bzovăi, bine ați venit! CEO-ul primului unicorn moldovenesc, tip cooperativ, aș putea să-i spun. Este cea mai mare companie, cel mai mare moneymaker din Republica Moldova. Băteți vinificația? Da. Cu MITP? Da. Fantastic. Astăzi vreau să vă arăt. Da, consumați vin moldovenesc. Da, consumăm. Da. Cu mare plăcere. O să vă zic imediat. Dar astăzi vreau să vă fac cunoștință cu CEO-ul unui vehicul de business care se pregătește să devină unicorn în Republica Moldova, de care habar nu avem cei mai mulți dintre noi și care demonstrează că poți să dai lovitura în Moldova cu tehnologie, deși n-a auzit nimeni de tine. Da. Incredibil mi se pare ce faceți acolo. Marina Bzovăi este, așadar, nici nu știu exact ce funcție să vă dau, dar sunteți purtătorul de grijă, adică CEO, nu? Omul care decide, organizează, rezolvă lucruri la Moldova IT Park. Da. Da, formal, juridic vorbind, sunt administratorul acestei entități. Apropo, e prima dată când cineva face aluzia spre unicorn. Îmi place la 1 miliard de unicorn. Da, păi e. Dar că avem foarte multe companii care fac parte din acest parc. Este o entitate care, apropo, a fost creată de guvern în 2018, dar au pus umărul companiile, adică sectorul privat. Avem un model de funcționare extrem de diferit de orice altă entitate quasi-publică de orice fel, pentru că la noi, efectiv, avem o adunare generală unde se conectează toate companiile rezidente, avem peste 2500 la număr și uite, ele decid care este bugetul acestei administrații pe care o conduc, ce facem, planul de acțiuni, mai mult ca atât, avem și un consiliu de administrare unde... Sunteți o mega corporație acolo. Da. O mega corporație, într-un fel federală, dacă vreți. Deci este, asta zic, că este o combinație, că aici mai vorbim de combinație în România, dar este un mecanism de a face business, cum nu am auzit. Da. În teorie el există, l-am mai văzut și pe la noi, îl mai încearcă și alte țări, sub diferite forme. Este încă o metodă, însă, prin care putem face bani, crea valoare, în locuri la care nimeni nu se aștepta la așa ceva. Și asta este spectaculos ce reușiți să faceți acolo. Așadar, pe parcursul acestui interviu, vă arătăm cum să faci IT din aproape piatră seacă. Da. Deși de mult IT-ul a fost stabilit ca o prioritate pentru țara noastră, când zic pentru țara noastră, vorbesc aici începând de la servicii digitale. Nu știu dacă știți cât de digitală Moldova este. Mi-a dat un prieten. Da. Eram la club. Eram în club. Ultima oară când am ieșit în club am fost la Chișinău. Ce, nu mă crezi? Eram în club. Erai acolo. Stăteam noi în club acolo, bum, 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 bumții, și zice, hai să arăt, uite, hai să arăt de câte ori am trecut eu prin graniță. Da. Și cum? Tu poți să-ți vezi toate astea pe telefon? Da, poți să văd câți copii am. Da. Pot să văd ce proprietăți am. Pot să îmi plătesc amenziile. Uite, am amendă aici. Și zice, dar cum am luat discuția asta? Zice, are și soția acces. Și am un prieten pe care l-a prins soția,
că a zis că era într-o nu știu ce deplasare și l-a verificat acolo și nu trecuse granița în direcția aia. Hai că asta e bună. Dar da, îți vezi și medicul de familie, ce companie ai, care sunt bunurile pe care le deții, dacă există datorii la stat și respectiv trebuie să le achiți sau nu. Nu știu, mie odată îmi venise o notificare pentru 100 de lei datorie și tot îmi venea și tot îmi venea. Mi-a dat mama factura că mama trăiește acolo. Nici nu știam unde e factura asta, dar de pe telefon am făcut plata și that's it. Am terminat orice întrebare. Practic poți gestiona o companie la distanță cu o semnătură electronică. În parc nu avem fizic unde să primim 2500 de rezidenți pentru că e un parc virtual. Noi interacționăm 100% la distanță. Contractele le semnăm electronic, le depozităm electronic, certificate, comunicare, tot are loc anume electronic. Haideți să explicăm așadar care este toată povestea. Da? Deci vorbim despre un e-park. Da. Este un parc de business, un loc în care vin startup-uri, se înscriu în acest parc, primesc reședință fiscală și votează împreună pentru aceste strategii, iar dumneavoastră administrați, să zicem așa, parcul, dar și le reprezentați în fața guvernului, care până la urmă guvernul l-a înființat. Da. Și oferim și o facilitate fiscală pentru sectorul IT. Oricum, asta este cheia atracției. Bineînțeles. Trebuie să recunoaștem că ăsta e, de fapt, factorul de bază care ne face să avem atât de multe companii rezidente. Practic, tot sectorul IT este în cadrul acestui parc. Este vorba de un impozit unic de 7% din venitul din vânzări, care a simplificat total modalitatea de raportare. Apropo de raportare, mi se pare spectaculos faptul că tot ce trebuie să facă firma aia este să depună o declarație lunară. Da. Atât de simplu. Da. Dai 7% din ce încasezi și nu te mai stresezi în legătură cu nimic altceva. Da. S-au redus erorile, s-au redus sub o formă sau alta controalele fiscale. Dacă anterior trebuie să depui pentru acele 7 tipuri de impozite și taxe declarații separate, respectiv 7 potențiale erori separate, uite că aici se depun direct și 7% acoperă impozitul pe venit a companiei, impozitul pe venit a salariaților, contribuțiile lor sociale, contribuțiile medicale, taxa pe drumuri și taxa pe imobile, precum și taxele locale. Ultimele 3 nu au impact foarte mare pentru companiile IT. Nu prea avem companii IT care au companii și imobile în proprietate. Per general, fie stau în chirie, fie fiecare își utilizează mașina proprie. Sunt destul de nomazi așa. Da. Dar cred că la momentul potrivit s-a înțeles că Moldova are un exod nebun de oameni cu capacități de a dezvolta țara și cred eu că parcul a fost unicul motiv de ce IT-ul a rămas să se dezvolte acasă. N-aveți idee, noi știm că România cunoaște despre cât de buni suntem noi la a face vin, suntem extrem de buni la tehnologii, ne mândrim tare mult cu vinul. Vindem IT prin vin, dar cu siguranță că la IT am crescut extrem de mult. Deci doar 4% din populația activă a țării este implicată în sectorul IT. Este o rată, apropo, destul de mare pentru zona europeană. 4% e enorm. 4%, da, din populația activă. Din populația activă. Da. Hai să am scos câteva cifre, ca să vedeți că până la urmă, ok, le dai 7%, dar ce e la schimb? Da. E o afacere, din câte văd eu aici, pentru că avem așa, 2018, 250 de companii, da? Și apoi crește, a crescut, mai mult decât s-a dublat în 2020, 600, 2022, 1300, 2024, 2550. Da. Ca număr de angajați, tot așa, de la 5.000 la 25.000, dar ce mi se pare spectaculos este partea de venituri, că de-aia vorbim de unicorn, de la 100 de milioane, 200 de milioane, 500 de milioane, 800 de milioane, se tot duce în sus și anul ăsta să sară de miliard. Dacă e 7% din aceste venituri, îți dai seama că anul acesta vom vedea, nu? Peste 70 de milioane, ca așa cum am văzut și anul trecut, venituri la buget. Deci, până la urmă, statul cât ar trebui să investească pentru a scoate de pe urma acestui e-park, după socoteala mea până acum, undeva la vreo 200 de milioane de euro. Da. Deci Moldova a
luat deja 200 de milioane de euro de la aceste business-uri din ePark. Deci este o afacere pentru stat? Da, e. Cât ai investit în chestia asta? Doar că, cum s-ar spune foarte corect, este că a fost creat acest parc și nu a reținut anumite taxe și impozite în formatul clasic. Pentru că și asigurările sociale și medicale, dar în mod special asigurările sociale a salariaților, sunt un pic mai mici. Noi toți visăm să plătim mai puține impozite. Da. Per general, mai ales ca persoane fizice, aș vrea să plătesc mai puțin ca să dar în cadrul parcului și primești un pic mai puțin. Și atunci statul nu pierde atât de mult. Orice salariat din parc este văzut de stat ca și cum ar avea un salariu de 68% din salariul mediu pe economie. Salariul mediu pe economie anul curent în Moldova este de 800 de euro. Deci, fiecare salariat este văzut ca și cum ar avea un salariu aproximativ de 500 de euro. Atunci când vorbim de pensie, de indemnizații și tot așa mai departe. A dispărut practic noțiunea de salariu brut versus salariu net. Ceea ce este indicat în contract este suma pe care o primesc salariații din IT și salariul mediu este un salariu european, 2500 de euro. Este ultima cifră pe care o avem, comparativ cu salariul mediu pe economie de 800 de euro. Nu e rău. Nu. Pentru Republica Moldova și, în general, pentru toate țările mai la est de România, care România s-a ridicat și foarte mult pe partea asta de salarii, dar și ea mai are de recuperat, este foarte bine. Da. Este foarte bine. Și asta ridică foarte mult nivelul de trai, pe de o parte, creează aceste efecte pozitive în economie, dar mă uit efectiv dintr-o perspectivă în asta că ce încerc să scot de aici este, ok, dacă ideea asta funcționează, am văzut-o încercată și la noi, mai ales cu parcuri fizice, de ce nu încercăm un astfel de e-park și noi, ca să nu mai avem aceeași problemă, că și în România avem un exod al talentelor și inteligenței peste hotare. Unii dintre cei mai deștepți români sunt în momentul ăsta în funcții cheie până la cele mai înalte niveluri în toate companiile internaționale, în OpenAI, în Databricks, în Microsoft, ca să vorbesc Google și altele. Sau și mă gândesc doar câtă valoare am fi putut crea dacă îi țineam cumva aici. Cu siguranță. Și nu doar valoare. Eu cred că este și despre consumul ăsta indirect. Pentru inclusiv țara ar fi avut de câștigat. Indiferent de volumul de impozite care le achită, venituri mai mari într-o țară înseamnă consum. Achită grădinițe private, achită produse, cumpără imobile, fiecare orice fel de investiție generează alte impozite indirecte și automat investiții în viitorul acestei țări, pentru că prin consumul indirect sau acel inclusiv impozit indirect pe care îl taxezi pe fiecare salariat pe consumul local, automat crește și țara. Ne mai vorbim de digitalizare propriu-zis. La noi doar 10% din piață este pe piața locală și am reușit să fim în topuri la capitolul digitalizare. La ce vă referiți când ziceți că doar 10% sunt pe piața locală? 90% din companiile rezidente în parc sunt orientate spre export. Adică nu fac, nu prestează servicii locale absolut deloc sau clienții de bază sunt în Uniunea Europeană, Statele Unite, piața asiatică, sunt și niște verticale, dacă pot să zic eu, destul de bine conturate. Deci suntem buni la fintech, chiar dacă nu le livrăm local, le facem pentru Uniunea Europeană, le facem pentru Statele Unite, suntem buni la gaming, jocuri cap-coadă dezvoltate de moldoveni în Republica Moldova și sunt în top pe App Store. Practic, o echipă foarte mică de 15 oameni are unul dintre cele mai populare jocuri din Europa de Est. Și nu doar, piața asiatică. Dar care e până la urmă magia? Deci îi atragi cu facilități fiscale, practic trebuie să le dai un deal mai bun decât alții. Moldova nu e singura țară care încearcă chestia asta. Georgienii lângă ne bombardează cu reclame pe Instagram pentru mută-te în Georgia cu business-ul, pentru cei care nu știu. Da, chiar mi-au pus unii un apel, dacă vrei să afli mai multe și văd tentația asta la multe țări care au probleme cu sectorul IT să oferă aceste facilități. Au făcut-o și Portugalia, spre exemplu, până și-a ridicat puțin prea mult anumite sectoare din economie și după aceea a început presiunea, pentru că atragi nomazi digitali. Da. În cazul ăsta, sunt tare curios însă
cât de mult funcționează pentru a atrage nomazi străini, cât de mult funcționează pentru a atrage propriile talente locale în loc să plece afară în străinătate. În Moldova situația este destul de tristă la capitolul plecări peste hotare. Deci, per general, mie la școală îmi spuneau: termin liceu, ești foarte bună la matematică, informatică, înseamnă că trebuie să pleci peste hotare. Practic, deja se insuflă, încă fiind în școală de profesori, mai ales dacă ești bun la studii, urmează să mergi peste hotare. E valabil și aici, deci nu e nimic diferit. Credeți-mă că e mai grav în Moldova. Deci avem 10.000 de absolvenți de liceu, 5.000 de burse oferite de statul român, suplimentar, jumătate din moldoveni, cred eu, au cetățenie românească, pot să meargă la studii în toată Europa și odată plecați, noi vedem că foarte puțin revin acasă. România totuși mai atrage un pic înapoi, poate mai puțin decât ne așteptam. Uite, în IT, prin aceste construcții s-a reușit ca companiile să reinvestească în educația capitalului uman din țară. Universitățile nu pregăteau suficient de bine, deci e clar că odată ce ieșea un student din facultate, mergeau la companie și urma să mai învețe în cadrul companiei cel puțin jumătate de an. Aceste costuri au fost asumate de companii, a crescut automat calitatea capitalului uman în țară, a crescut numărul de internship-uri locale pe care companiile, în mod special companiile mari, le fac și, sincer, chiar și acum vedem studenții care anterior, primul lucru la care se gândeau era să plece din țară. Dacă sunt pe segmentul de IT, retenția și atriția în țară este mult, mult mai bună. Ba mai mult, vedem cum a crescut și media. Deci la informatică se intra în mediu, nu știu, în 2008 cu nota 6, nu era o facultate populară. S-a făcut o campanie de aproape 15 ani, companiile IT, inclusiv la TV, vino la IT că e cool, luam specialiști IT și rugam să meargă în școala lor, să povestească ce fac, câți bani fac, cu cine lucrează, ce oportunități le oferă companiile. Și a crescut în timp atât de mare competiția. Deci în Moldova mergi la IT sau la medicină, aici e concurența cea mai mare, pentru că nota medie de admitere este peste 8,5, mai ales dacă vorbim de buget. Crescând calitatea studiilor, inclusiv pentru că s-au făcut și niște alte mișcări destul de bune. Spre exemplu, de 2 ani, poți să obții 10 din oficiu la bacalaureat la informatică dacă obții 3 certificări internaționale. Chestie promovată tot din sectorul privat. Oricum... Ce interesant! Oricum toți părinții vor ca... Deci pentru a aduce abilități reale în zona educațională, deci nu invers. Da. Adică, dacă tu vrei să cauți în lumea concretă niște abilități și îți obții tu niște skill-uri, niște certificări, ți le vom valida aici în școală. Da, sunt certificări internaționale în centre de certificare internaționale pe 3 segmente. Eu zic 3 segmente generale. Rețelistică, ca să înțeleagă un pic cum funcționează internetul, securitatea cibernetică și nu doar. Un limbaj de programare și este o listă din care poți să aleagă. Îți place Python? Ok. Vrei Java? Ia Java. Whatever you want. Și a 3-a ține de un fel de fundamentals, cum îi zicem noi, baze de date. Pentru că dacă vrei să fii un inginer pe segmentul tech, trebuie să ai cunoștințe din aceste 3 domenii. Da. Modelul similar este la limba engleză, deci limba străină, unde obții TOEFL, Cambridge și în România e similar, doar că aici s-a mers un pic mai diferit, ca să acopere întreg spectru de necesități și, anyway, părinții achită pentru ore în plus de pregătire pentru bacalaureat. De ce să nu fie această pregătire cu certificare internațională, indiferent dacă va decide să meargă în IT sau nu? Cu niște abilități care vor fi folositoare din prima zi de muncă. Da. Deci nu vorbim despre doar teorie din manual. Am fost anul trecut, am avut șansa să merg la Chișinău și am văzut cât de mult se pune accentul pe partea de educație. Am fost la un liceu tehnic unde aveau inclusiv o clasă dotată cu echipamente cu invertoare de cei de la Darcom Energy, spre exemplu, care au o filială acolo,
cu echipamente Victron frumos, invertoare, chestii electrice, învățau acolo cum să se pregătească pentru energii regenerabile. Da. Nu am văzut în viața mea o clasă atât de bine dotată pentru a pregăti direct din liceu oameni gata să iasă în câmpul muncii. La noi cele mai multe companii se plâng că atunci când angajează de pe băncile facultății, trebuie să-i reșcolească, să-i reșcolarizeze, în loc să-i ia gata bun de muncă. Și asta este o chestie pe care nemții iarăși au înțeles-o foarte bine, să lucrezi foarte bine cu sectorul privat pentru a scoate din școală, să-i scoți direct pricepuți, dar să aibă skill-urile gata făcute. Mă gândeam totuși, ascultându-vă, totuși, cum reușește Republica Moldova să atragă totuși companii acolo și să-și creeze lucruri, pentru că tentația e mare să te duci să faci outsourcing. Sunt multe, am mai văzut chestia asta și pe zona de textile. Da. În Republica Moldova se produc foarte multe textile pentru export. Cum facem să nu repetăm unul la unul istoria asta cu produsul pentru mărci străine, dar pe etichetă să scrie Made in Moldova? Să scrie Made in Moldova și să fie și brandul Made in Moldova. Cred că pe IT avem potențial. Oricum, outsourcing-ul rămâne un pilon de bază. Adică nu vreau să zic că outsourcing-ul este rău. Totuși, datorită la outsourcing s-a reușit investițiile, inclusiv în educație, inclusiv atracția de companii mai mari. Acum, pe ce încercăm noi să punem accentul este să încurajăm companiile să aibă produse proprii. Orice companie IT are un bench. Media este de 10% din companie care stă pe bench la o anumită fază, whatever. Fiecare client s-ar putea să aibă unele urgențe și tot așa mai departe. Ce încercăm noi acum să încurajăm inclusiv companiile mai mari pentru Moldova, că de fiecare dată când zic mari, toți au impresia că avem foarte multe companii cu extrem de mulți angajați. Cred că sunt vreo 5 companii care încet ajung la 1000 de angajați. Restul sunt de la 300 în jos. Este posibil să faci un spin-off utilizând acest bench, care anyway este disponibil aproape oricând, orice companie are niște resurse care stau degeaba. Sau care conducerea companiei mereu are dificultate să le găsească ceva să facă. Okay. Accentul pe produse, acum vrem să lansăm inclusiv și un fond care să vină cu matching contribution, practic să investească un pic compania, un pic noi, pentru a ne asigura că... Noi, adică guvernul? Guvernul, avem și o parte din donatori care sunt implicați. Guvernul, noi vorbim acum de fapt de 2 fonduri, încă un fond separat pentru VCs, venture capitals, care să fie cointeresată de Republica Moldova și cum îi atragem. Trebuie să-i remunerăm cumva, trebuie să le dăm ceva în schimb ca să vrea să investească în companii moldovenești. Contextul geopolitic nu ne ajută extrem de mult, dar să știi că probabil IT-ul și sfera de servicii a fost unica industrie care a menținut economia Republicii Moldova în creștere pentru anul 2024. Am avut o creștere de 1,5%, în timp ce bunurile, tot ce înseamnă produse și bunuri, desigur că sunt în scădere. Din păcate, economic vorbind, oricum situația geopolitică ne afectează. S-au retras și câteva companii mai mari. Dar au venit ucraineni, din cât am văzut. Da, au venit. Cam câți ucraineni au venit în Moldova să-și mute business-ul? Nu cred că avem o statistică foarte, foarte bună. Cel puțin pe parc, Ucraina este pe locul 2. România, apropo, este pe primul loc. Ok. Deci avem România pe locul 1 și Ucraina pe locul 2. Da. Deci până la o chestie un pic regională. Da. Momentan. Încă nu a ajuns vorba până în depărtări să vină acei nomadi digital care ori se duc în Africa de Sud, ori pe nu știu unde. Să știi că România a ajuns în top abia acum 2 ani. Era, de fapt, mult mai departe. UK și SUA erau în top întotdeauna. Și Ucraina din cauza războiului. Sunt sigură că e din cauza războiului, pentru că anterior ei tot aveau facilități destul de bune și, sincer, nu prea atesta multe companii IT ucrainești. Chiar și în contextul războiului, Moldova nu a putut să rețină. Până la urmă, bărbații rămân în țară. IT-ul este omniprezent atunci când vorbim despre bărbați. Chiar și statistica din Moldova, 30 la 70. 70 sunt bărbați, 30% sunt femei.
Este o statistică bună per general comparativ cu multe alte țări unde prezența femeilor în tech este încă mai mică de 30%, dar totuși sunt mai mulți bărbați în industria tech. Atunci e greu să-i aduci din Ei alte părți. fizic nu pot să vină, dar oficial avem peste 500 de specialiști IT care locuiesc și lucrează din Republica Moldova în rândul companiilor moldovenești. Ok. Cât de mult a ajutat conceptul acesta până la urmă pandemia? Pentru că a început o dată cu pandemia și am descoperit cu toții că putem lucra de oriunde. Da. Între timp, companiile mari au descoperit și faptul că lucrul ăsta îi pune în situația ca angajații lor de multe ori să lucreze și pentru concurență. Că de la distanță poți să faci mai multe joburi. Era de notorietate un caz din Silicon Valley, unul lucra și la Google și la Facebook și avea conflict de interese. Mai era unul și mai deștept, care lucra la Microsoft și angajase niște indieni care munceau pentru el și să dea în vacanță. Perfect life. Cât de tare e asta? Da. Asta este un super hack. Tu să stai în concediu și să lucrezi indieni pentru tine, tu iei salariul, le dai și la ea un sfert și tu... Da. Outsourcing la outsourcing. Da. Oricum se lucrează mult la distanță, apropo, și cred că parcul ăsta virtual a jucat foarte bine. Nici nu vreau să mă imaginez dacă era un parc fizic. Dai seama că lovea pandemia după și... Dar unde bași 25.000 de oameni în Moldova într-un singur loc? Eu cred că Un stadion undeva. vor fi oportunități ulterioare, dar per general, chiar și acum oficiile companiilor IT sunt semi-goale. Adică cei care au făcut chirie, au luat chirie pe long term și au luat la capacitate de 100%. Acum 40% din oficii probabil că sunt goale, pentru că... Inclusiv în Moldova. Inclusiv în Moldova. Și atunci unde sunt oamenii care lucrează în companiile astea? Mulți lucrează totuși din Moldova, doar că lucrează de acasă. Apropo, special de acasă. Unde de acasă? Inclusiv în zonele rurale. Asta vreau să zic. Moldova are acoperire la internet foarte bună. 98% din țară are 4G conectivitate și fibră optică în 90% din țară. Noi mereu ne plângem că nu avem munte, nu avem mare. Uite, pentru conexiune a jucat... Deci Moldova ne-a depășit la conectivitate? Da. Cum? Mai ziceți o dată chestia asta, vă rog. Da. Deci Moldova a depășit România la acoperirea cu conectivitate. Suntem pe locul 5 în lume la gigabit plan. Viteză de internet versus cost și la capitolul conectivitate cea mai bine conectată țară din Europa și Europa de Est. Nu știu dacă ați observat, în Republica Moldova viteza la internet este extrem de bună. Am observat asta la hotel când am fost, da. Eu când merg în state, îmi vine să-mi ies din minți. Nu trebuie să ajungeți în state, mergeți până la Berlin, ca noi. Da, sau... Am fost zilele trecute, eram cu Radu și ne gândeam dacă să facem streaming și am zis nici anul ăsta. Nu, chiar e complicat. Și 15 ani mai târziu. De 15 ani aștept să vină netul. Deci, la noi, conectivitate, în primul rând, este o competiție acerbă pe piața de telecom din țară. Pe lângă asta, nu știu, o să dau exemplu, eu achit 15 euro pe lună, cred că am 50 de giga, 4G everywhere. Avem și noi abonamente de genul ăsta. Și pe Prepay sunt planuri bune. Avem și inclusiv companii care oferă abonamente mult mai ieftine de atât în țara asta. Problema este acoperirea. Da. Avem zone foarte mari, fără acoperire, și avem zone foarte mari unde nu a venit fibra. Și unde nu mai este, și sunt tot mai multe zone, și asta este o problemă reală. Avem prea multe zone deja în România unde conexiunea nu mai este reliable, nu mai este always on. Pică foarte des. Da. Și înainte nu se întâmplă asta. Și asta nu e despre Moldova. O să vă dau exemplu, satul bunicilor mei, 800 de oameni, nu au nici măcar drum asfaltat până în sat. Este drum de petriș. Fibră optică în sat. Pentru că există, cum și-am spus, nu avem munți, este relativ plată Republica Moldova. Da, avem unele dealuri, dar, per general, cablajul este tras practic în toată țara. Și odată ce a fost tras, automat există prestatori, inclusiv prestatori locali. Pe lângă asta, 4G-ul este foarte... Deci eu am 4G în sat la bunica. Reiterez, 800 de oameni, drumul încă nu este asfaltat. Este drum de petriș, este ok, nici nu știu când va fi asfaltat, pentru că chiar este un sat extrem de mic
și tot scade natalitatea și tot așa mai departe. În unele sate nu sunt toți 3 operatori de telefonie, dar cel puțin unul asigură 4G conectivitate pentru fiecare sătuc. La noi nu. Da, Eu vorbesc cu salvatorii montani, spre exemplu, care de foarte multe ori pleacă în misiune și se înțeleg că ne vedem în 10 ore. wow, Și timp de 10 ore, blackout. Singurul mod în care pot lua legătura cu baza este să scoate telefonul cu satelit, pe care trebuie să-l pornești, să stai Da. după satelit și să Da. suni, costă. Da? Zone mari din țara asta. Din ce am văzut eu, încă poți să mai cumperi căsuțe prin satele Moldovei sub 10.000 de euro. Aici vreau să ajung. V-am luat-o înainte. Avem atât de mulți, inclusiv specialiști IT, care în contextul pandemiei au redescoperit zonele rurale, mai ales că, ok, există sate îndepărtate care e mai complicat, mă refer aici la apă, gaz și tot așa mai departe. S-ar putea să ai internet, dar să nu ai gazul tras. Dar nu trebuie gaz. Dar exact. Un IT știe foarte clar că n-are nevoie de gaze. Exact. Și fac investiții geotermale, își pun niște panouri solare sau se amplasează un pic mai aproape de zonele care sunt foarte bine conectate și cu apă și cu gaz. În afară de apă nu trebuie nimic. Da. Apa este ultimul mare bottleneck pentru locuit, atât. Da. Gândiți-vă un pic la chestia asta. În momentul ăsta, 2025, dacă ai apă, poți trăi fără probleme acolo. Da, absolut. Oriunde. Apă și internet. Apă și internet, exact. Apă și internet, atât îmi trebuie. Eu locuiesc în suburbia orașului și sunt zile în care prefer să lucrez de acasă. Nu înțelege nimeni dacă sunt la birou sau nu, pentru că conexiunea este aceeași, doar că se aud cocoșii vecinului pe fundal uneori. Okay. Și cam atât. Și cam atât. Ne-am obișnuit de prea multă vreme să ne uităm către Moldova ca fiind o țară săracă, dar frumoasă. Lucrul la fel cum ne uitam la țara noastră acum un deceniu și există aceste carte. Trebuie să recunoaștem că în continuare, nu există asfalt peste tot, mai sunt lucruri de rezolvat. Cu toate astea, s-ar putea ca fix aceste carte, acest decalaj, să fie o oportunitate. Și nu e doar asta. Moldova este într-adevăr foarte frumoasă. Mie mi se pare că este un fel de Toscana cum era odată. Da. Nu? Da. Ai fi de acord? Da. Că e mai frumoasă decât Toscana. E mai frumoasă. Vă zic eu. Deci Că suntem subiectivi, dar așa e. Așa e. O să dau iarăși exemplu buneilor mei. Destul de des am prieteni din alte țări și îi duc la bunei mei. Deja sunt deprinși că bunica mea este un fel de trainer pe făcut plăcinte moldovenești acasă. Bunelul meu le arată animalele de prin ogradă și tot așa mai departe. Sincer, nu cred că poți să ai genul ăsta de experiențe în multe alte țări. Nemai vorbind de vițe de vie per capita, noi suntem în top la nivel de întreaga Europa. Deci organizăm evenimente uneori lângă vițe de vie. Chiar recent niște colegi din comunitate au organizat Tech Village într-un sătuc la Orheiu Vechi, extrem de frumos, cu covoare naționale pe fundal, cu toată lumea stătea pe fân. Da, vorbeam despre startup-uri, despre unicorni. Genul ăsta de experiență nu prea o ai în multe alte țări. Nu prea ai unde, pentru că acest concept de e-park, de modă în care aduci oameni la un loc pentru un obiectiv comun, am văzut în mai multe locuri și există tentative de genul ăsta, inclusiv în Italia, că tot vorbeam de Toscana. Dar putem să mergem până în Silicon Valley. Și acolo începe să devină virtual, deși începuse fizic locul ăsta. Numai că s-a schimbat un pic fibra locului și, deși clima este prietenoasă, este soare, este plăcut tot timpul, locul nu mai este atât de prietenos pentru că a devenit extrem de aglomerat, are multe alte probleme. San Francisco este o mare bătaie de cap. Tocmai de aia foarte mulți oameni din zona de IT își recalculează puțin prioritățile, mai ales după pandemie, și se uită și zic, unde e frumos? Că dacă am internet și apă, pot să lucrez de oriunde cu niște limite, totuși. Da, sigur. Cu niște limite, pentru că la un moment dat fânul ăla și cocoșul și viața e bună s-ar putea să te moaie. Da. Suntem de acord? Da. E de la prea mult bine s-ar putea să nu mai vrei să mai fii productiv sau, pe general, să-ți pierzi unele scopuri.
dar e posibil, cel puțin pentru anumite perioade. Ai menționat foarte bine, poți să găsești case sub 10.000 de euro în satele Moldovei, încă, până când, și practic ai tot. O casă de vară, dacă nu vrei să stai acolo întregul an, în perioadele frumoase, deși mie îmi place Moldova și pe timp de toamnă și pe timp de iarnă. E superb. E chiar frumos. Mai ales mai pui și vinul moldovenesc și oamenii ospitalieri și practic fiecare zonă are magia sa. Și cred eu că anume sectorul IT se bucură la maxim de asta, pentru că sunt mulți, efectiv, le zic direct angajatorilor, nu revin la birou că, nu știu, trăiesc la 2 ore distanță și mai bine stau și lucrez de aici pentru că productivitatea este exact aceeași. Internet este, clienți la clienți se răspunde și tot așa mai departe. Productivitatea, să zicem că poate o ține sub control și putem dezvolta lucrurile astea, dar oamenii au nevoie și de loc de întâlnire. Deci de-aia am insistat pe subiectul ăsta. Există o parte de atractivitate, da, Moldova este atrăgătoare pentru un stil de viață sănătos, natural, costuri foarte mici, toate lucrurile astea faine, care sunt imposibil de refuzat câtă vreme cauți un pic de confort și să îți rămână mai mulți bani din ce încasezi, mai ales când lucrezi în IT. Însă, trebuie să creăm un pic mai mult decât niște productivitate. Trebuie să vină niște produse valoroase mari de acolo, Da. pentru că eu am lăudat Unicornul, de ai făcut din 2500 de companii. Da? Adică, da, acest vehicul creează valoare, dar cum facem să creăm și mai multă? Și aici vine următoarea provocare. Din câte știu, facilitățile fiscale cu care ați atras companiile vor expira în 2035 și parcul este garantat că va funcționa până în 2038. Da, 2035 în principiu garanția dispare. Desigur, acum începe și dialogul cu Uniunea Europeană. De principiu deja s-a inițiat și poziția a fost bine vociferată că avem această garanție de stat care a fost oferită companiilor din sector IT, dar noi acum înțelegem că trebuie să regândim probabil anumite aspecte, cum împingem tot acest potențial să se axeze pe produse inovative. Ce îmi spuneți de fapt că vă așteptați ca Republica Moldova, într-un scenariu optim, să intre în Uniunea Europeană în 2035 și să nu mai poată oferi facilitățile astea? Dacă intră în Uniunea Europeană, va oferi altfel de facilități, nu în formatul ăsta care există. Cu siguranță că oricum va rămâne sectorul tech prioritate de țară. Și totul vine din cifre. 5%, 5,7% din PIB generat de sectorul IT. Enorm. Doar 4% din populația activă. Deci 4% din populație îți produce 5,7% din PIB. Da. Nu știu, comparativ, agricultura, 11% din PIB. Cu care tot ne mândrim extrem de mult, dar productivitatea este mult mai mică. Este probabil unicul sector unde avem o productivitate atât de mare și va continua să rămână o prioritate. Acum, cum creștem această productivitate este prin produse, scalare de produse, lansarea câtor mai multe startup-uri la noi acasă și deja vedem această tendință în continuă creștere. Ținând cont de țara noastră, care este o țară extrem de mică, sunt foarte multe startup-uri care fie încep în Republica Moldova, fie își validează ideile pe piața din Republica Moldova și cresc global. Unele din ele nu sunt pe modelul clasic de startups. Nu știu, avem, cum și-am spus, companii care au dezvoltat soluții fintech cap-coadă. Toată echipa tehnică se află în Moldova, sales și marketing în UK, se vinde în toată Uniunea Europeană. Soluția pe care o au. Ne mai vorbind de companii, nu știu, cred că toate mașinile, brandurile cele mai cunoscute pe care le cunoaștem, la softurile care le vedeți în mașini, au lucrat moldoveni de către companii care se află în Republica Moldova, că nu o să mai dau nume aici de mărci. Uite, citeam, spre exemplu, despre cei de la Parcopedia, nu? Care furnizează o soluție de parcare pentru cele mai mari companii. În toată Europa. Și nu numai. Ce alte companii mai produc acolo? Și Parcopedia, apropo, au spus-o deschis, că probabil că au supraviețuit și au depășit toate problemele cele mai mari datorită acestui regim fiscal.
Da, ulterior au găsit investitori, da, ulterior au găsit oameni cheie și în alte țări, după cum ziceam, pentru că dacă te afli pe o piață sau pe alta, trebuie să începi de acolo. Avem fondatori moldoveni inclusiv în Planable, care este foarte bine cunoscut pe piața americană și foarte bine cotați pe piața americană. Un alt produs este o companie care are o soluție de recruiting, se numește XOR. Ei au început destul de devreme pe partea de integrare de AI și machine learning în procesul de recrutare a companiilor extrem de mari, care primesc, 100.000 de CV-uri pentru poziții careva și, practic, filtrarea asta inițială trecea prin machine learning ca persoana pe recrutare să primească un filtru de CV-uri care corespund criteriilor solicitate. Deci, e o soluție printre primele care apăruseră pe piață, acum sunt mai multe, dar ei sunt printre primii. Avem o companie destul de mare, se numește Saltage, pe Open Banking, produse destul de valoroase pe care noi le vedem acum, care sunt în fază incipientă, sunt niște băieți nemaipomeniți, de exemplu, de la Argus AI, fac intervenții chirurgicale cu utilizarea AI-ului, practic mimează o operație chirurgicală pentru a antrena medicii în procesul lor de studiu, de exercițiu și deja au ridicat destul de mulți bani din partea investitorilor pentru că health tech este considerată o verticală de viitor. De mare viitor. Da, de mare viitor. Pe lângă ei avem alte startup-uri care se consolidează pe alte segmente. Per general vedem mai multe pe fintech, Fagura este prezentă și pe piața românească, practic au început în Republica Moldova, fac crowdfunding sau au o platformă de crowdfunding destul de bine poziționată pe mai multe pieți. Sunt alte produse pe health tech, Self-Talk, au un produs de psychological analysis și well-being pentru corporațiile mai mari. Înțelegem că cu cât mai mult cresc companiile, s-ar putea ca angajații să se confrunte cu anumite probleme de well-being la locul de muncă și cumva un prim început prin aplicațiile pe care le dezvoltă, mai ales că au și cercetători și psihologi care lucrează în echipa lor. Sunt o grămadă, de fapt, de produse și servicii pe care noi le vedeam cu potențial extrem de mare. Sunt și, apropo, antreprenori care cochetează cu domeniul de wine tech, cum să tehnologizezi tot ce înseamnă industria vinurilor. Spre exemplu, să digitalizezi, să ai o monitorizare a dopului pe care îl pui la sticla de vin, astfel încât să știi în real time cum a fost dusă această sticlă. Situații sunt foarte multe, spre exemplu, duci vinurile în Japonia, ele sunt duse de obicei pe apă, sunt niște containere speciale, dacă cumva a fost o problemă în procesul de transport. Să afli înainte să apară la client. Da. Un client nemulțumit. Da. Vă preocupă partea asta de inteligență artificială sau este un beneficiu? Adică văd că tot crește parcul, în condițiile în care tot auzim de companii mari care deja fac restructurări pentru că introduc tot mai multă inteligență artificială. Cum se beneficiază sau nu de aceste restructurări Republica Moldova sau va fi sau nu și afectată, cel puțin scena asta tech de acolo, de la voi? Sincer, eu văd un shift destul de mare în tot mapamondul global de tehnologie. E clar că acum toată lumea este într-un soi de așteptare. Ce se va întâmpla mai exact? Nu poți imediat să decizi, adică nu prea vedem companii care au dat afară mulți oameni pe temei că au înlocuit aceste procese de AI. Mai degrabă a coincis... Da, am văzut câteva care mai mult sau mai puțin direct au spus chestia asta, au spus-o și Microsoft, au spus-o un pic și Nvidia, deși este în vârf în momentul ăsta. Sunt companii care încep să facă optimizări de felul ăsta. Da, n-ar fi astea legate inclusiv de criza economică prin care trecem la nivel global?
Nu, pentru că toate companiile astea au mai mult business ca niciodată. Deci vorbim despre companii care în momentul ăsta sunt la cote istorice pe bursă. Da. Și cu toate astea, deja fac aceste optimizări cumva timpurii. Da. Optimizări oricum vor fi. Nu prea văd cum. Nu, în principiu, AI-ul va veni oricum și vine deja să automatizeze procesele care sunt boring. Și automat e complicat să iei foarte mulți, spre exemplu, juniori care să înceapă să lucreze neavând mindset-ul de un arhitect în spate. Asta e cea mai mare problemă, de fapt, la începători. Da. La junior va fi cea mai mare problemă. Da. Că dacă nu ești bun direct din prima, din block start-uri, va fi din ce în ce mai greu să prinzi un job. Da. Cam aici eu văd problema și din ce am văzut noi, optimizările au avut loc mai mult la acest nivel, deși ei fac restructurări overall, pentru că se pregătesc de what's coming next. Okay. Și what's coming next înseamnă oameni care nu doar știu să utilizeze AI. Eu văd în companiile moldovenești, internship-urile pe care le fac acum sunt cum să folosești AI în procesul de coding, inclusiv. Și atunci cei care nu... Realitatea e că putem să ne ascundem după deget și să spunem că nu, it's not happening, trebuie să ne învățăm să scriem cod from scratch. Probabil că da, și arhitectural trebuie să înțelegem cum funcționează multe lucruri, dar multe procese vor fi automatizate. Cum acum... Vor fi, încă nu sunt. Încă au specialiști din industrie care spun foarte clar că mai mult de 90% din companiile care au introdus AI nu folosesc produsele făcute de AI, ci doar folosesc AI-ul pentru a face prototipare, nu produs finit. Da. Corect? Da. Pentru Se confirmă și la voi? Da, inclusiv din motive de securitate. Securitate cibernetică și nu doar. Adică? Nu știi, AI-ul poate să abereze. El trebuie verificat și la nivel de prototip testezi sub o formă sau alta, adică oricum trebuie să fie acest oversee. 2. Trebuie să creezi un mediu suficient de sigur ce tool-uri se utilizează, astfel încât clienții să nu aibă scurgeri de informații. Pentru că AI-ul per se auto-învață în timp și dacă luăm per general, trebuie să utilizezi niște soluții care sunt în mediu închis pentru clientul respectiv, pentru compania respectivă, ca să te asiguri că aceste informații nu se stochează, nu știu, toți dau exemplu de ChatGPT. Nu se lucrează, sau coderii nu prea lucrează cu ChatGPT-ul, iau alte tool-uri pe care le folosesc. Hai să explicăm de ce. Hai să explicăm de ce nu este ChatGPT o idee bună când produce o chestie nouă. Simplu, toată informația, și ei o spun foarte deschis, toată informația se stochează pe serverele lor. Deci orice întrebare pe care o puneți, ea undeva se stochează. Profilul vostru, cine sunteți, cu ce vă ocupați, chiar și întrebările stupide care sunt adresate acolo ca unui prieten, undeva se stochează. Cei de la Meta aveau un site pe care chiar publicau toate întrebările astea. Oamenii habar nu au că interacțiunile lor cu Meta AI sunt publice. Nu doar că se adaugă în corpul de antrenament, erau publicate undeva și puteau fi văzute. Sunt oameni care și-au pus chestii private în văzul publicului, pentru că, au descoperit așa companii mari problema asta cu ChatGPT, când am mai povestit chestia asta de notorietate, cei inginerii de la Samsung au încercat să creeze o iterație pe procesorul lor, pe arhitectura Exynos, folosind ChatGPT și concurența a descoperit schemele originale de Exynos în ChatGPT după ce s-a făcut primul update. Și din momentul ăla s-a dat directivă în multe companii, nu mai folosind ChatGPT la locul de muncă. Ok, acum ei au introdus niște tool-uri prin care poți să optezi ca să nu se transmită datele mai departe în procesul de antrenament. Dar iarăși, cât de securizat este, mai ales când vorbim de, nu știu, o companie care lucrează pentru Mastercard, da? Eu o dau așa ca pod, titlul de exemplu. Mastercard fiind o companie globală prin care se procesează plăți. E ok oare să ai un potențial risc că această informație totuși se stochează undeva pe serverele unei alte companii cu care, nu știu, există un contract direct sau nu,
Ridică semne de securitate și întrebare. Ridică multe. Companiile astea au o aversiune atât de mare la risc, Da, încât un amic de-al meu care face outsourcing, spre exemplu, în Cluj, trebuia să-și forțeze programatorii câte o lună, 2 pe an să meargă în Statele Unite să implementeze anumite soluții fizică în anumite bănci de acolo, pentru că nu acceptau să se facă remote. Dar în minte se mai folosește AI-ul peste chestiile alea. noi avem companii unde se intră în birou cu fingerprint, fără telefon, pentru că se lucrează pentru sistem bancar din SUA sau din UE sau pentru health tech, spre exemplu, din Statele Unite. Și nu ai voie nici măcar cu telefonul, că există riscul să faci poză la ecran. Atât de mari sunt standardele de securitate solicitate de client. Și da, este un mediu foarte rigid în care se lucrează și sunt specialiști IT care lucrează în astfel de medii. De asta și zic că, da, există tool-uri de machine learning sau AI. Unele companii au contracte directe cu prestatorii mari de servicii de machine learning, inclusiv pentru segmentul de coding, cu condiția că toată stocarea se face local sau că este pe servere care le controlează ei sau că criptare, dublă criptare în ce format, ce se duce înapoi și condiții foarte clare pentru echipe pentru ce pot utiliza și ce pot încărca în aceste tool-uri. Dacă vorbim de chestii mai simple, nu știu, că se dezvoltă niște website-uri, niște landing page-uri, presupun că nivelul de securitate nu este atât de mare. Acolo pot folosi și Claude. Știu că e foarte, foarte bun pentru coding. Da. Claude e una dintre ele, dar sunt multe altele. Și, mă rog, nivelul de securitate nu este atât de mare, nu se stochează acolo informații foarte sensitive, dar e clar că încă mai avem de lucru la cum utilizăm machine learning și AI-ul într-un mediu sigur pentru produsele și pentru clienții cu care se colaborează și lucrează. Până la urmă, promisiunea acestor sisteme este că vor crea aceste servicii, aceste metode de acces zero knowledge, în care AI-ul îți poate răspunde fără să ia informații de la tine, decât doar pentru a le procesa și fără să le utilizeze după aceea, fără să le păstreze. În realitate însă, nimeni din industria asta nu-ți poate spune ce se întâmplă în black box-ul ăla unde gândește AI-ul și atunci nu poate să spune ce s-a întâmplat cu informația aia pe procesul de învățare. Companiile mari deja au capacitate și au unele resurse interne pe care le utilizează și le pun la distribuția echipelor. Așa. Dar de obicei echipele zic că nu sunt așa de eficiente ca astea care sunt open. Obviously, pentru că nu există acel proces de învățare zilnic. Nu știu, chiar să luăm același banal ChatGPT. În fiecare zi, milioane de oameni pun niște informații în acest ChatGPT. Ceea ce azi a devenit de 1.000.000 de ori mai deștept comparativ cu ziua de ieri. Și informația asta nu poți să o actualizezi atât de rapid sau se încearcă acum sau se lucrează la mecanisme cum să scoți informația care ar putea fi senzitivă și totuși în același timp să învețe și să progreseze. Practic, provocarea pe care o avem este așa, că dacă vrei AI privat, îl poți folosi pe calculatoare fără să fie legat la internet, dar nu-i puternic. Dacă vrei cel mai bun AI, este legat la internet și s-ar putea să sune acasă. Da. E atât de simplu. Da. Cu toate astea, văd tot mai multe modele nano care încep să devină eficiente pe tot felul de task-uri și sunt curios dacă vedeți această motivație a dezvoltatorilor, a oamenilor deștepți, pentru că Moldova, fiind o țară mică, are acest avantaj al agilității și al motivației. Să facem din Rahat Beach. Există companii sau oameni care se uită acolo la niște modele de inteligență artificială care să funcționeze pe resurse limitate? Da. Nu sunt sigură că pot să dau exemple foarte precise, pentru că nici ei nu șăruiesc prea mult la această fază. Dar, nu știu, pot să dau exemple de niște chestii pe care le fac. În Moldova vin alegeri pe 28 septembrie, este un pas complicat pentru noi. Complicat. E o provocare pe care sperăm noi să o trecem cu bine ca țară.
Avem un coder, un antreprenor. Eu îl numesc antreprenor, el mereu zice că nu e antreprenor, că eu sunt inginer. Ok. Știi ce face? Monitorizează tot TikTok-ul care ține de Moldova și inclusiv scoate sumare despre efectiv pentru companii, poate să livreze cine a menționat, ce de rău, de bine și respectiv o echipă, în loc să ai, nu știu, 20 de oameni care stau pe TikTok să monitorizeze ce a apărut, cum a apărut, face asta AI-ul pentru ei. Și chestia asta se întâmplă în Moldova și o face un singur om. Un singur om? Da. Pentru că vă pot spune că Ministerul Afacerilor Externe de la București a cumpărat cu vreo 3 ani o soluție de genul ăsta cu foarte multe milioane. Nu știu cât a costat. Mă rog, el tot o vinde ca service deja și cum zice el, stă AI-ul și lucrează pentru mine și eu doar vă generez niște rapoarte. Ce tare! Ba mai mult, are un tool, se numește citesc.eu, monitorizează toate canalele, cred că scrise, deci practic toate paginile web cu știri și pune AI-ul să le sumarizeze într-o manieră fără a lua o parte sau alta, pentru că nu e scrisă de om. Nu e scris nimic de om. Și iarăși, e aceeași persoană în spate. Și exemple de genul ăsta avem mai multe, apropo, în Republica Moldova. Au luat... Din nevoie, nu? Făcute din nevoie. Eu cred că în cazul ăsta e și un pic de testare. Deci au luat singur omul foarte multă capacitate de stocare, descarcă tot ce înseamnă TikTok pe piața din Moldova, le încarcă, le analizează, cum zice el, în 10 ore, procesez și poate să spună inclusiv sumar despre ce s-a spus despre fiecare politician. Inclusiv în contextul propagandei, că face parte dintr-o inițiativă tare faină, antreprenori care se poziționează pentru o Moldovă europeană, nu sunt nici de cum afiliați politic, dar cumva încearcă să arate cât de multă propagandă rusească este pe TikTok, inclusiv, într-o manieră fără ca să se implice direct, adică o face practic AI pentru el. Dar să ne întoarcem la capitalul uman. Noi trebuie să regândim cum formăm viitorii ingineri. Și inclusiv noi, ca comunitate, ne gândim la un program de AI upskilling, încă nu știm exact cum va fi format, dar e clar că oricine vrea să facă IT trebuie să știe cum să utilizeze AI tools și nu doar AI tools. Trebuie să mergem mai departe de aici. Dacă vrem să sărim în acest tren care se mișcă extrem de rapid. Poți să ai cei mai buni ingineri din lume, dar dacă nu știi să te adaptezi ultimelor tendințe, s-ar putea uneori ca tinerii să fie mai smart in a way, pentru că ei încă nu știu cum să scrie codul cap-coadă, dar se învață intuitiv unde să mai găsească un tool, unde să mai scrie, ce să mai facă, să se descurce mai rapid decât unii ingineri care s-au învățat foarte hardworking să lucreze la cod cap-coadă. Haideți să atunci facem o listă a provocărilor și oportunităților. Deci, avem o toscană conectată la internet, superbă, cu mâncare care distruge orice dietă. Da. Poate cel mai bun vin din Europa. Am promis la început că o să zic, am gustat un chardonnay de la Varteli, baricat, o nebunie. Foarte, foarte, mâncare și băutură să te saturi, dar în același timp, dincolo de chestia asta, astea sunt oportunitățile și mai avem fiscalitatea asta redusă, care poate să atragă. Pe chestia asta trebuie să construiești ceva într-o fereastră destul de limitată de timp. Putem fi de acord că următorii 5 ani sunt critici. Da. Pentru orice companie. Da. Pentru că toți specialiștii care stau de vorbă nu văd dincolo de 2030. Da. E prea departe. Lucrurile se dezvoltă prea încet. Noi deja nu mai știm, începem să uităm de viața de până la AI. Haideți să fim onești. E fix ca viața până la internet, viața până la Google. Google mă refer ca search engine. Și acum viața fără AI. Parcă ni se pare că de 5 ani utilizăm AI-ul și uite că nu. Nu, sunt 2. Sunt exact 2 ani. Și în timp de 2 ani, atât de mult avansat. Vorbim acum despre tool-uri, despre automatizări, despre
inclusiv temere din partea oamenilor să integreze și să utilizeze AI-ul. Eu mereu zic chestia asta, n-am inventat-o eu, a zis-o cineva. Nu o să rămână fără job oamenii din cauza AI-ului, dar vor rămâne fără job oamenii care nu utilizează AI-ul comparativ cu cei care îl utilizează. Pentru că automat operaționalizezi foarte multe chestii și te înveți să lucrezi mai smart pe unele componente. Da, trebuie să fim atenți, gândire critică, creativitate, cum le păstrăm și astea sunt niște provocări. La capitolul provocare aș mai adăuga totuși una. Avem o mare problemă într-adevăr, de credibilitate, de autenticitate, de cum știm că ceea ce văd este real. Da. Noi am făcut o alegere conștientă aici, spre exemplu, să nu folosim avataruri. Am avut acces la avataruri încă de acum 2 ani. Și am decis că nu voi folosi avatarul pentru că nu vreau să introduc cea mai mică urmă de îndoială către oamenii care se uită la noi că nu ar fi real ceea ce văd. Da. Cei care se uită la noi, apropo, cineva mi-a atras atenția pe bună dreptate, că inclusiv sunetul nostru era procesat la un moment dat și părea un pic sintetic. Pentru că folosim niște tool-uri de AI ca să curățăm zgomotul de fond. Și sună deja prea bine. Deci există riscul acesta să rupem acest nivel de încredere între unii și alții și foarte aproape. Asta mi se pare una dintre cele mai importante provocări. Sunt multe provocări până în 2030, dar dincolo de 2030 nu vede nimeni nimic. Deci este... Nu știu ce e acolo. Blank slate. Nu vedem. Sau poate să fie cumva ca în Truman Show, să se termine decorul. Da, sau așa. Limita Matrix-ului. Cu toate astea, stăteam și mă gândeam care sunt oportunitățile Moldovei într-un astfel de loc. Eu cred că poate să ofere o trambolină bună pentru juniori, care să nu fie puși, să nu fie aruncați în foc în San Francisco, unde chiria este 100.000 pe an. Nu chiar 100.000. Dar tot stilul de viață, chirie și mâncare te duc în 80. Aici, spre exemplu, mi-a zis salariul mediu e 2500? Da. În IT Park. Cu 2500 de euro treci foarte bine în Moldova și ai timp să înveți. Ai timp să te pui pe picioare, să te antrenezi, să-ți faci upskilling și să devii competitiv într-o lume care nu va mai angaja prea mult junior, din păcate, pe care să-i formeze. Da. Ok. Cel puțin 1 an sau 2 pe piață cred că va fi foarte instabil. Eu nu știu când o să... Care e problema? Faptul că nu angajăm acum juniori o să însemne că în 5 ani o să avem middle, în 10 ani o să avem seniori. Nu că ăștia ar fi criteriile, că nu e vorba doar de ani, e vorba și pe ce tehnologie ai lucrat, în ce echipe, dar dau așa o medie din pod, dacă pot să-i zic. Și oricum o să trebuiască să ne întoarcem la cum pregătim acești juniori ca să devină suficient de pregătiți, să fie angajabili. Asta, de fapt, este provocarea cea mai mare pe care o avem nu doar noi ca țară, dar întreaga lume. Nu degeaba zic că noi vedem inclusiv cursuri de upskilling care să fie mai ca acoperite de noi prin diferite proiecte pe care încercăm să le gestionăm. Vrem certificări internaționale. Fă certificat, obține-l și noi îți acoperim costurile. Practic, cam spre asta mergem. Poate asta nu e soluția cea mai optimă. O să ne mișcăm în timp, să ne adaptăm în ce format, putem să inițiem, inclusiv să pregătim la noi acasă, pe viu, multe alte chestii. Dar ca să începi să pregătești acasă, trebuie să crești numărul de oameni care înțeleg și pot să lucreze cu AI. Facem vinerea asta. În Moldova, apropo, are loc Moldova Business Week săptămâna asta și avem un panel vineri. Încercăm să-l facem anume pe use case-uri de AI. Nu avem atât de multă lume care este gata să iasă public, să vorbească despre use case-uri AI-related. Adică ei dar poate nu au atât de multă capacitate cu tentă de predare. Pentru că noi vrem și chestia asta. Nu vii și povestești doar ce ai făcut, dar cum ai făcut-o? Ca să învețe restul inginerilor care vin să participe. Communication skills la ingineri o să fie un pic complicat să înveți. Da, și asta e provocarea noastră. Cum să învățăm să aibă, sau măcar să avem câțiva cu soft skills. Știi cum ne-a reușit foarte bine, de exemplu, companiile IT sponsorizează unii profesori în universități. Îi mențin part-time în companie și part-time sunt angajați la facultate. Ca dumneavoastră. Da. Că și eu predau la Universitatea Tehnică, apropo. Am rămas surprins când am auzit chestia asta. Da. Licențiată în drept, cu studii superioare în IT. Da.
Și mai și predați. Da. Și mai sunteți și manager la acest e-park. Da, și am și un copil la casă de 1 an și 9 luni. Felicitări! Da, mulțumesc. Nu predau multe ore, o fac mai mult așa încerc să ajut și eu să contribui cumva, pentru că, sincer, nu mă vedeam niciodată în vocația mea de profesor, dar am decis să predau celor de la IT care sunt la anglofonie, pentru că cred eu că au nevoie de niște skill-uri de cultură generală, dacă pot să-i zic, mai exact de drept. Nu prea văd cum poți să fii în viitor inginer foarte bun, fără ca să înțelegi niște riscuri juridice pe care trebuie să ți le asumi, inclusiv AI-related, pentru că, da, avem o curiculă universitară care este cum este, eu mai ies din tipare și universitatea știe despre asta și ei sunt ok ca să ieșim din tipare. Mă uit la dumneavoastră și mă întreb cum reușește Moldova, nu este singur exemplu pe care îl văd, să atragă nu doar talent, ci și expertiză, experiență concretă, motivație, această abnegație pentru munca pe care o faceți. Cum v-a convins guvernul să luați chestia asta și cum reușiți să aveți totuși continuitate? Că noi aici, de fiecare dată când se schimbă câte o guvernare, se zice câte un jurnalist și întreabă un șef de agenție, de instituție, zice: știți că am descoperit problema asta, zice, eu nu pot să răspund decât pentru ce s-a întâmplat în mandatul meu. Aici văd această continuitate. De bine de rău, Moldova reușește să aibă continuitate pe anumite proiecte pe durate mai lungi. Cum faceți asta? Cred că suntem și o țară mică, trebuie să recunosc, și asta ne ajută să fim conectați, să știm destul de bine, inclusiv oamenii care au fost până acum. Eu vin din sectorul privat. Până să vin în poziția asta, am făcut advocacy pentru întreaga industrie IT. Da, asta zic. Cum v-a convins guvernul să vă lăsați un job din privat, sunt convins bine plătit, pe un salariu la stat? Nu sunt funcționar public, să începem cu asta. Okay. Și asta a fost una din chestii. 2, inclusiv am negociat flexibilitate în contract și au acceptat-o, că aveam un copil de 5 luni atunci când am venit la acest job. Și 3, mi-au spus destul de deschis că noi vrem pe cineva din industrie care înțelege sectorul IT, care este foarte bine conectat și nu am vrea să fie o poziție dată cuiva, că poate este manager bun. Mai degrabă să fie cineva care direct intră in the loop. Cine a luat decizia asta? Puteți să-mi spuneți de la ce nivel se iau astfel de decizie? Adică nu politizăm funcția asta, nu facem o sinecură din ea, aducem pe cineva competent pentru că e prea important ca să o politizăm. A fost la nivel de viceministru. Deci discuția mea a fost direct cu viceministru. Viceprim-ministru sau? Viceprim-ministru, da. Deci, viceprim-ministru. Ok. Și oricum sunt sigură că vor fi afilieri inclusiv cu viceprim-ministru care m-a numit, dar nu sunt parte din niciun partid. Da, e nevoie de sprijin politic în astfel de decizii. Adică niște partide aflate la guvernare trebuie să-și asume niște decizii de genul ăsta, pentru că nu vin de nicăieri, nu sunt tehnocrați. Da, dar cel puțin în cazul meu, chiar nu sunt o persoană politică și n-am fost niciodată. Cum și-am spus, vin din privat, lucrez cu companiile IT de 8 ani, cred, 7-8 ani, doar cu sectorul IT, practic, și îl cunosc destul de bine, sunt foarte bine conectată cu ei. Cred că și feedback a primit, inclusiv din partea companiilor la un moment dat, pentru că industria IT este ascultată în Moldova. Noi avem un regim fiscal diferit. Există pe lângă acest regim fiscal, cum și-am spus, 10 la BAC din oficiu. S-a exclus obligativitatea de a avea doctorat pentru a preda specialități inginerești. Ca să poată să fie specialiști din companii, nu fac inginerii din IT doctorat și nu o să-l fac, nu cred că vreodată. Hai să fim onești aici. Și sunt foarte puțini doctori în anumite discipline care sunt manageri sau antreprenori eficienți. Dar cum poți să faci, în primul rând, doctorat, de exemplu, în AI? Când AI a apărut overall pe piață acum 2 ani, am început eu să fac un doctorat AI pe aspecte juridice și nu l-au acceptat acum 5 ani pentru că nu înțelegeau acest subiect. Nu ai cum să ai doctoranți pe tehnologie emergentă. Trebuie să fie oameni care lucrează în industrie, măcar 50-70% ca să poată să aducă acea informație direct din piață pe masa studentului.
E cumva ca la facultatea de instalații de la noi, de unde scoatem ingineri instalații care nu știu să pună robineți. Da. E exact Da, același lucru. da. Și în multe alte poziții, de asemenea, avem oameni din privat. Eu nu zic că asta e aplicabil pentru tot, dar cumva pe segmentul digital, IT, mereu s-au găsit oameni destul de bine intenționați. Sincer, când vorbim de digitalizare, 65% din servicii pentru business sunt digitale, fully. 90% dacă le luăm pe cele esențiale. Toate rapoartele, factura electronică, eu nici nu mai știu de când la noi este electronică, e de forever. În sensul că am uitat când a fost introdusă, pentru că nu semnez facturi fizice 6-7 ani, nu cred că am semnat facturi fizice. Pe lângă asta, servicii pentru cetățeni, sunt și vreo 50% din servicii pentru cetățeni digitale. Și toate chestiile astea s-au făcut inclusiv de agenții publice. Cumva s-au întâmplat. Au fost și niște strategii de acord puse la punct, mai vizionare de oameni foarte bine intenționați, dar și inteligenți. Dar ei, nu știu, ce să înțeleg? Este noroc? Are Republica Moldova noroc cu niște oameni foarte buni? Sau sunt niște alegeri conștiente făcute pe termen mediu și lung pentru a pune oameni cu adevărat competenți în poziții cheie? Pentru că, până la urmă, e chestiune de supraviețuire a țării. Aud țări care își salvează, spre exemplu, toată identitatea, cultura, datele personale în format digital și le trimit la păstrare în țări mai sigure în cazul în care țara, să zicem, are risc de invazie. Are Moldova, spre exemplu, o astfel de strategie? Nu cred că pot să mă expun anume pe risc de invazie și ce măsuri a luat țara noastră în acest sens, dar cu siguranță că Moldova a ținut piept foarte bine, inclusiv atacurilor cibernetice care sunt la nivel de stat. Nu e un secret. Tocmai pentru că s-a digitalizat la timp. Da. Deci digitalizarea nu este o slăbiciune atunci când ești atacat cibernetic, ci dimpotrivă. Eu aș spune altfel. Așa cum poți să arzi arhive fizice, și s-a întâmplat asta în al doilea război mondial. Noi știm foarte bine cât de mult cât de mult din cultura țărilor a fost pierdută din cauza anume a războiului și țintat au fost bombardate zonele care dețineau arhive naționale, care dețineau arhive cu multă cultură a anumitor state. E similar din aspect tehnologic. Deci ori te aperi, practic securizezi din timp, ori ești deschis mai multor riscuri. Și Moldova a făcut față foarte bine, reieșind din contextul în care ne-am aflat. Sincer, uitați-vă cât de multe atacuri au fost pe instituțiile publice din Republica Moldova. Unicul moment în care service went down a fost că nu era disponibil din afara țării. Deci la un moment dat pur și simplu au închis DNS-urile străine, nu puteai să accesezi dacă intrai de pe un IP address străin, efectiv pentru că erau DDoS attacks, practic pe toate instituțiile publice din Republica Moldova. În momentul în care a început războiul, alegerile sunt un moment cheie în care au loc atacuri cibernetice. Anul trecut s-a făcut față cu brio. Mai avem de lucru la capitolul propagandă, dar aici este lucru de informare, de critical thinking și tot așa mai departe. Dar pe aspect tehnic nu s-a văzut niciun brici despre care să știe întreaga lume că s-ar fi întâmplat în Republica Moldova. Și credeți-mă, noi suntem acum într-un război hibrid cibernetic continuu. Cum îl vedeți? Cum îl simțiți? Cum și-am spus, atacuri cibernetice la nivel de infrastructură critică. Ok. Și nu doar instituțiile publice, sistemul bancar, telco și tot așa mai departe. Și este un pic mai mărit decât alte țări care nu sunt atât de aproape de Rusia și Noi suntem geopolitic în apropierea unui război și alegerile sunt un punct de întorsătură în care se vrea a se influența deciziile la nivel de țară.
Și orice eroare sau orice greșeală, desigur că este văzută ca o greșeală a țării actual sau nu. Dar să ne întoarcem la poziții cheie. Nu știu, chiar și până eu să vin în poziția asta, au fost schimbate foarte multe guverne și administrația nu s-a schimbat în fiecare an cu fiecare guvern venit. Ba mai mult, eu de când sunt pe segmentul de advocacy pentru sectorul IT, cred că am lucrat cu vreo 8-9 guverne. Cu fiecare a fost posibil ca vocea industriei să fie auzită. Și da, a fost și un dialog pe locuri mai aprins pe anumite subiecte, dar în principiu am fost auziți. Cu unele guverne, unele schimbări s-au mișcat mai rapid, cu altele mai lent, dar per general industria a fost mereu auzită. E adevărat că acum e cea mai bună guvernare de pe care a văzut-o Moldova? Cu siguranță o să fie greu să zic asta, în sensul că am trecut prin pandemie, am trecut printr-o criză energetică, s-a început războiul. Eu nu știu dacă un alt guvern, trecând prin atât de multe crize, ar fi putut să gestioneze situația. E foarte greu de zis pentru că nu poți, este pur și simplu o situație incomparabilă. Plus că cu siguranță că sunt bine intenționați, cu siguranță că au intenții pro-europene și nu doar. Și avem o președintă cu care ne mândrim la nivel de țară, ne știe întreaga lume și suntem mândri, știi cum, când ai un președinte care te reprezintă, care poți să spui cu multă mândrie în suflet că, uite, suntem văzuți ca țară pe mapamondul global, ținând cont de dimensiunile țării noastre. Noi înțelegem că suntem foarte mici. Dar, iarăși, am trecut, sau această ultimă perioadă, ultimii 4 ani, au fost pur și simplu nebuni din punct de vedere geopolitic, sănătate, criză economică și inclusiv energetică. Moldova, la un moment dat, a rămas fără gaz. Care este principala sursă de energie pentru încălzire? Pentru că iernile pot fi foarte grele în Republica Moldova. Și mai mult ca atât, energia electrică era generată în zona transnistreană tot pe bază de gaz. Pe bază de gaz. Da. Sunt tare curios dacă transnistrenii mai trag la est. Că îi vedem tot mai interesați de cooperare europeană, că zic așa. Ai fost vreodată în Transnistria? Am fost foarte aproape, am fost la Chișinău. Am văzut foarte departe. E un indicator acolo către Tiraspol, o oră. Recomand. Sincer, recomand. E o experiență o călătorie diferită. Mai înapoi în timp. Da, dar Chișinău, noi suntem ca orice altă capitală europeană. Așa este. Chișinău e ca orice capitală. Dar până la Chișinău, ți se pare că vezi Moldova românească, care este rurală. Da. După care vezi Moldova rurală, care este varianta rurală a Moldovei românești rurale. Trebuie să recunoaștem încă, că mai vezi casele alea vechi, chinuite. Da. După care vii în Chișinău și dintr-o dată, Chișinău este încă un oraș mare. Cu toate bunele și relele. Traficul ăla este infernal. Da. Nu știu cum supraviețuiți în traficul. E mai rău ca în București traficul. Da, e complicat. E foarte rău. Mai ales centrul orașului nu a fost cu siguranță gândit pentru flux atât de mare de mașini. De asta remote work câteodată funcționează foarte bine, cel puțin pentru IT. Dar Tiraspol e foarte diferit, extrem de diferit și nu prea sunt mulți tineri acolo. Chiar și eu, când am fost, au rămas foarte mulți bătrâni. Nu știu. Cum reușesc să-i țină sub influența Cred asta? că au rămas doar ăștia care nu au unde să plece, în opinia mea, dar e o stupiditate. Efectiv, ajungi până la Chișinău și se vede diferența de nivel de trai, de produse în magazine, chestii foarte simple, adică care Europa face foarte bine chestia asta. Diferența de prosperitate și de stil de viață este foarte ușor de comparat. Da. Și toată lumea vrea o felie din chestia asta. Exact. Dar trebuie să recunosc că propaganda rusească lucrează dar extrem de bine, din păcate, mai ales în zonele rurale și Tiraspolul cu siguranță că în primul rând. Vă referiți la România? Mă refer inclusiv la România. Sincer, cred că noi am făcut față mai bine comparativ cu... Am rămas pur și simplu șocați.
Și am și eu mulți prieteni români care tot, vin alegeri la voi, să vedeți că propaganda, De ce sunt românii atât de naivi când vine vorba de propaganda rusească? Eu cred că nu ați fost antrenați. Noi, de mici copii, vedem propaganda rusească. Nu știu, o să dau un exemplu foarte simplu. Eu am crescut de anul nou, întâi era discursul lui Putin și după discursul președintelui nostru, pentru că este și o diferență de o oră. Rusia comparativ cu Moldova. Așa am crescut noi. Și dacă în timp îți dezvolți gândirea critică, înțelegi niște diferențe și chestii care sunt ok și care nu. Efectiv, cu asta Moldova se luptă de foarte mulți ani. La televizor erau doar câteva canale, mai ales dacă vorbesc de zonele rurale, care prindeau, nu știu, iarăși o să dau exemplu satului bunicii mele, nu știu, 5-7 canale. Ok, în cazul lor e un pic mai diferit că sunt foarte aproape de frontiera românească și prindea și ProTV-ul. Dar, per general, Ostankino sau Prime TV, care este canal rusesc, direct difuzat la televizoarele moldovenești, prima televiziune a Moldovei care este deținută de stat și cam acolo se oprea. Și deja cine stătea lângă frontiera românească prindeau canale românești. Acum cu fibra optică prin tot internetul. Da, nu, acum e diferit. S-a schimbat mult. A schimbat fibra optică felul în care văd moldovenii lumea? Inclusiv, da. Da, sigur. Conectivitate la internet, automat, se mai conectează pe Facebook, mai văd ce viață duc rudele din țările europene versus rudele din pe Facebook cealaltă. Și pe TikTok văd și calul ăla din pâine. Chesturoi uriaș, căturata de la bicicletă, nu? Ce mai erau, Vlad, că sunt... Da, exact, tot felul de chestii. Mamaia bătrână care îi împletește frumos aici cozonaci, dar nimeni nu apreciază. Da. Chestiile astea funcționează bine de tot, la oameni care au descoperit internetul recent. Da. Mai ales. Da. Deci e nevoie de o curbă de învățare. Oricum. Nu văd cum altfel. Deci, pe mine mă fascinează faptul că Moldova reușește să fie ars etapele astea, aceste boli ale copilăriei digitale un pic mai repede decât ai noștri. Cum și-am zis, eu cred că se trage de la asta. Antrenamentul. Nu uitați, noi am fost în Uniunea Sovietică, unde cărțile de istorie au fost schimbate complet. Și ce înseamnă schimbare de cărți de istorie? Anterior, ce citai în carte era luat ca adevărat. La un moment dat a fost un swap și s-a spus că știi că nu e adevărat. Noi încă avem moldoveni care cred că vorbesc limba moldovenească. Și nu vorbesc aici despre dialect, vorbesc despre insuflarea ideii că limba română și limba moldovenească sunt limbi diferite. Fix cum ai spune că limba engleză vorbită de SUA versus UK versus Irlanda ar fi limbi diferite. Sunt dialecte, ale aceleași sure, dar este aceeași limbă. Și totuși, ați spus foarte bine chestia asta, că există un punct dincolo de care dar știi că de fapt nu era adevărat. Cum apare declicul ăla? Dar știi că de fapt nu e adevărată propaganda asta pe care ți-a fost băgată în cap și în școală și la televiziunile de la Moscova. Cum au reușit moldovenii care s-au trezit în conștiință de adevăratele să facă switch-ul ăsta? Cred că s-a primit mai repede la tineri, pentru că automat noi înțelegem că nu chiar tot ce este pe internet este adevărat, ba mai mult, cred că 50% nu. S-ar putea să fie fals. Și eu am impresia că tinerii din Moldova și-au luat un rol activ să învețe restul generațiilor. Eu am dialog deschis cu buneii mei despre chestii care le văd, nu mai știu unde sau le-au auzit. Cu mătușile mele, cu mama mea, pentru că dacă aș lăsa asta doar la nivel de, nu știu, stat sau cine o să vină la ea ca să învețe? Oricum, trebuie să ne asumăm și noi un rol activ. Cât de des vă vedeți cu rudele? Măi, nu știu, cu buneii mei cel puțin o dată la câteva luni. Cu mama mea vorbesc mult mai des, fiecare zi, practic. Și când stați de vorbă cu ei, simțiți de la o discuție la alta cum se intră pe dedesubt așa propaganda rusească? Cum încearcă să le acapareze gândirea? Da, sigur. Păi, noi avem propaganda inclusiv în biserică. Nu știu dacă știți, biserica moldovenească, noi avem două subdiviziuni a bisericilor. Mă refer biserica ortodoxă, pentru că sigur că și la noi există și catolici, și protestanți și tot așa mai departe.
Biserica Ortodoxă, care este divizată Biserica Basarabiei sub mitropolia românească și Biserica Moldovei sub mitropolia rusească. Știți ce spun mulți preoți în zone rurale? Că a fost, cu siguranță că găsiți online, apropo. Maia Sandu va aduce toți gayii și lesbienile în Republica Moldova. Asta. Sau nu mai știu ce. Și lumea crede. Că oamenii nu vor mai putea să aibă animale în curte, că vor trebui să-și înregistreze găinile la primărie. N-am văzut asta, dar acum tot se duce o evidență cumva, din câte cunosc eu, în sate. Dar eu aș înregistra la primărie toate animalele de companie, că atunci când le găsești pe stradă să știa cu e. Da. Cât de greu poate să fie? Da. La mine la Corbeanca sunt câini pe stradă, nu știm mai cui sunt. Hai să le punem chipuri, că trebuie să le pui chipuri și să meargă cineva de la primărie, când vede un animal pe stradă, îl prinde, îi scanează chipul. Bună ziua, domnul Buhnici, v-am găsit câinele pe stradă. Bine că mi le-ați găsit. Bine, hai să vă dăm și o amendă, că v-a scăpat câinele pe stradă. Poate că e o idee bună? Da. Aș prefera să fiu amendat mai degrabă plătesc amenda decât să-mi pierd câinele. Da. Dacă îmi pasă. Absolut. Nu, dar e o retorică care se promovează și se promovează, îți dai seama, de preot care, trebuie să recunoaștem, oricum oamenii au încredere pe alocuri în unele sate, unica autoritate este preotul din sat. Și această autoritate îți spune o retorică sau alta. Nu știu când vor înțelege preoții din Republica Moldova că nu ai loc în politică. Biserica trebuie să stea aparte, pentru că așa este definit și așa este corect. Mai ales că, din păcate, mesajele pe care le promovează nu sunt cele mai echidistante. Sunt destul de aceeași retorică la mai mulți preoți. E clar că de undeva vine această retorică. Dacă se auzea la unul din 100, bun, are om opinia lui și are tot dreptul să aibă această opinie. Dar are el dreptul să influențeze opinia altor oameni în biserică? Bine, acum, KGB-ul și FSB-ul au infiltrat toată Biserica Ortodoxă rusească de multă vreme. E lucru știut, e transparent și Kiril a fost agent. Așadar, digitalizarea, dar și comunicarea între generații ca formă de rezistență împotriva acestei propagande și Moldova pare mai bine așezată și mai rezistentă la aceste atacuri decât am fost noi. Și avem lucruri de învățat nu doar din felul în care rezistați, dar și din felul în care faceți business. Iată mai nou, pe zona de IT, cum coagulați business. Eu nu prea aud genul ăsta de inițiativă la noi. La noi sunt foarte multe companii care lucrează cu exteriorul, unde fac chestii spectaculoase, dar sunt fiecare de capul lui, au un anumit nivel de reprezentativitate în relația cu guvernul, dar, sincer, rar întâlnesc pe cineva care să facă interfața asta cu instituțiile statului și să fie atât de articulat la noi. Într-o țară teoretic mai mare, în Uniunea Europeană, cu mult mai multe resurse. Sincer, am avut și o coagulare foarte bună din partea business-ului moldovenesc. La nivel de comunitate, comunitatea este foarte bine conectată. Deci, până să ajung aici, am condus asociația reprezentativă a sectorului TIC și acolo companiile benevol erau gata să contribuie. Cum și-am spus, mergeau în licee, promovau ce înseamnă IT-ul în școli. Benevol au colaborat cu universitățile. Benevol sponsorizează diferite evenimente și inclusiv reparații în universități sunt multe făcute de către companii. Da, este logo-ul în spate, dar este un laborator nou, echipat cap-coadă de o companie privată. Mai mult ca atât, dacă veniți la Chișinău pe industria tech, tot ce înseamnă IT, noi vedem o consolidare foarte bună a eforturilor, inclusiv atunci când vine vorba de dialog, dar și de imagine de țară. Intrați pe paginile noastre. Noi facem acum Reels-uri cu rezidenții noștri, unde îi chemăm să povestească ce fac ei. Și le facem pe toate în limba engleză. Ei folosesc la rândul lor acest content pe paginile lor. Noi doar vrem ca mai multă lume să știe despre ce facem noi. Cât de cool suntem noi la IT. Am zis, ne mândrim cu vinul moldovenesc, dar am depășit exportul de vinuri practic de 5 ori. La cifră de... E mai ușor să exporți prin fibră decât prin sticlă. Absolut. Și dacă, iarăși, raportăm la numărul de oameni... Și fibra optică, e tot prin sticlă. Absolut, altfel de sticlă, dar tot e... Dar curge mai repede. Curge mult mai repede.
Și avem tare multă consolidare și cred că asta ne ajută, plus că fiind o țară mică ne permite să fim, foarte bine conectați. Deci dacă cineva ajunge la mine și are nevoie de conexiune cu o companie, chiar dacă nu o cunosc personal, vă garantez că prin cineva, vă fac acest intro, pentru că este Merita posibil. să soția avea nevoie de cineva de acolo, din 2 telefoane a ajuns direct Da, la fabrică. da. În Moldova lucrurile într-adevăr se mișcă mult mai repede, sunt mult mai elastice, dar mai există și o chestie de mindset și de deschidere. Oamenii sunt mult mai dispuși să se întâlnească, inclusiv la funcțiuni publice, la evenimente, să discute între ei, chiar dacă există competiție, chiar dacă există orgolii, le-am văzut. Dar există un anumit palier de colaborare, de cooperare. Nu suntem cam fiecare de capul nostru. Moldovenii reușesc totuși să se coalizeze pentru multe obiective. Eu o să dau un exemplu. Chiar când eram la asociație, în anumite momente făceam ședințe, că era pandemie, de exemplu. Sincer, eu închideam camera și lăsam companiile concurente, să se certe în sensul bun a cuvântului, pentru că era un soi de discuție. Sunt companii concurente între ele, dar finalmente ajung mereu la o poziție comună care toți înțeleg că e mai ușor să o promovezi când spui că întreaga industrie vrea 1, 2, 3, 4. Mhm. Nu, eu vreau asta, celălalt vrea aslaltă și nu mai știu ce. Da. Și atunci nu se focusează nici conducerea țării. Ok, am auzit 100 de requirements din partea sectorului IT, hai să vedem dacă putem să rezolvăm 2. E cu totul altceva când consolidezi, îți faci tema pentru acasă, te cerți acasă în sensul bun a cuvântului și înțelegi unde poți să pui diferențele la o parte și să mergi înainte cu o poziție unică, astfel încât toți să aibă de câștigat sau, dacă ai undeva de pierdut, oricum o să ai în altă parte de câștigat. Nu de degeaba. Stăm la discuții în Consiliul Parcului. Eu am 5 companii reprezentante alese de rezidenți. Deci s-au conectat aproape 700 de rezidenți care au ales 5 reprezentanți să fie în Consiliul Parcului. 4 sunt de la guvern, 5 din sectorul privat. Guvernul aude direct de la sectorul privat care sunt problemele lor. Este o oportunitate la direct să dialogueze și să înțeleagă unde ne putem mișca, ce trebuie să facem. Vorbim despre program de AI upskilling. Acestea trec inclusiv prin Consiliu. Aplicăm la proiecte europene. Ce aplicăm? Unde aplicăm? Pot companiile să contribuie cumva? Ăștia 5 din Consiliu, vă garantez în caz de necesitate, mai sună încă 5 pe care îi cunosc, să-i consolideze într-o chestie de bine comun sau de bine al industriei. Reiterez, ei sunt concurenți pe piață și sigur că au și ei între ei chestiile lor de concurență și noi le înțelegem că există situații în care dacă apare un logo, cel mai probabil că al doilea nu că nu o să apară, nici nu-i sens să-i abordez că se vor uita la noi neserios. Și dialogul ăsta este continuu și a fost dezvoltat în timp, mai mult ca atât. Nu este doar pe platforma Parcului. Am menționat asociațiile de business care sunt bine consolidate, care sunt foarte ok să iau o poziție total diferită decât ceea ce își doresc autoritățile, ceea ce comunică autoritățile versus ce își dorește business-ul. Fantastic. Mi se pare spectaculos. Nu e nevoie de chiar atât de mulți oameni să miști lucrurile. 4 de la guvern, 5 din mediul privat, îi pui într-o încăpere, discută și ajung la o concluzie împreună și apoi fac chestia aia. Nu e atât de complicat. Dacă chiar asculți și chiar vrei să faci lucrurile să se întâmple. Stăteam și mă întrebam când am fost noi întrebați ultima dată, undeva, ce am avea nevoie ca să rămânem în picioare. Noi aici suntem toți pe cont propriu, aveam impresia așa, iar companiile de foarte multe ori se duc în instituțiile de învățământ doar ca să, o să spun direct, să fure oameni. Se fac anumite investiții prin niște laboratoare, dar mi-a spus-o unul dintre oamenii cheie din Politehnica București. Mi-a zis într-un interviu aici. A zis că companiile angajează din anul întâi. Ce obții de la un student în anul întâi? Dacă nu-l lași să se școlarizeze, școlarizează-l acolo, lasă să se dezvolte profesional înainte să intre în compania ta. Dă-i șansa să se dezvolte, pentru că altfel, o să spun o chestie pentru cei care sunt tentați din facultate să sară direct într-o companie. Dacă tu în anul 1 sau anul 2 maxim te-ai dus direct într-o companie, vei deveni specialist în compania respectivă, nu în industria aia.
Corect? Da. Dacă ne gândim cu adevărat la resursa umană, la oameni, la rostul lor în viitor, cum faci să faci să creezi specialiști care să fie viabili dincolo de următoarea schimbare de tehnologie? Oamenii trebuie să fie capabili să înțeleagă mai mult decât procesele dintr-o companie. Da. Noi tot ne-am confruntat cu problema asta, trebuie să recunosc, adică n-ar fi că în Moldova nu se angajau sau nu se angajează studenții, dar sincer este și acest dialog universități, sector privat, unde inclusiv decanul facultății poate să-și permite să sune o companie. Păi, dar nu furați studenții din anul întâi când nu vin la ore. Ori îi obligi să vină măcar jumătate de zi la ore, ori nu mai mergem, nu când mai mergem înainte, dar nu este ok. Pur și simplu exmatriculăm și atunci nici nu este scopul companiei să aibă angajați fără studii superioare. Pentru că... Ar vrea să aibă cu studii superioare, dar să ia din anul întâi. Da. Păi cum să-și facă la studiile superioare dacă tu îl furi direct din facultate? Da. Dar ajută și aici dialogul. Acum avem și niște grupuri de lucru inclusiv la nivel de universitate. Deci, Universitatea Tehnică a Moldovei, spre exemplu, a constituit un fel de consiliu consultativ și companiile participă acolo. Inclusiv participă la actualizarea curiculilor universitare, își expun opiniile, mai discută. Este un soi de dialog, chiar recent. Știți, o companie IT face acum 20 de ani. Au chemat, cred că vreo 4 oameni din afara companiei. Unul din invitații este decanul facultății de IT. Ok. Nu o să dau nume de companii și tot așa mai departe, dar în sensul că există această colaborare și inclusiv dialog direct dintre facultate. Cred că iar ne întoarcem la faptul că suntem destul de mici și ne-am învățat să lucrăm împreună și pe locuri nici nu așteptăm. Noi nu așteptăm ca autoritățile să ne spună ce vă doare, ce vreți. Noi trebuie să fim proactivi. Noi trebuie să înțelegem că avem nevoie de upskilling pe AI. Nu a început să... nu întotdeauna merge mingea asta invers, ca să fie foarte mulți strategi care au idei. Ok, acum avem o viceprim-ministră care înțelege foarte bine industria IT și chiar împinge spre programe, proiecte la care putem să aplicăm la nivel de țară și inclusiv ideea asta pe AI upskilling și tot așa mai departe. Dar cine structurează mecanismul? Ce exact aveți nevoie? Trebuie să vină din partea sectorului privat. Și nu e nevoie de atât de mulți oameni ca să rezolve o problemă. Ai nevoie așadar de un guvern, câțiva oameni cheie care să înțeleagă problema, să creeze un mecanism cu iarăși o mână de oameni care să comunice la rândul lor cu toată industria și poți să obții rezultate. Totuși, aș vrea să intrăm într-o zonă un pic de scenariu. Pentru că oricât de puțin ar place ideea asta, cred că este un scenariu periculos, dar cu, hai să zicem, un procent, eu sper cât mai mic, de realism. Ca Moldova să fie ținta mai mult decât a unui atac hibrid. Auzim inclusiv de aici, am avut inclusiv un invitat pe profesorul Borțun care îmi spunea că la rândul lui a recepționat acest mesaj cum că Moldova este o miză extrem de importantă, dacă nu cea mai importantă în această perioadă pentru toată propaganda Moscovei, pentru că dacă Moldova pică, le pică o trambulină perfectă către Uniunea Europeană. Foarte mulți cetățeni moldoveni au și cetățenie română, România este în Schengen. Era o platformă foarte bună pentru a-și continua nu doar atacurile hibride, și chiar și niște atacuri, hai să le spunem, cum se zice, cinetice. Ca să vorbim în termeni ăștia un pic mai militari. Să zicem totuși că prin absurd, lucru pe care nu ne-l dorim, vedem șenile în Republica Moldova. Există un plan B din punct de vedere digital? Cum arată un plan B pentru o țară atacată terestru? Cum este Moldova, o țară mică? Da, am mai zis, o să fie foarte greu să mai expun pe aspectul ăsta. Dar cum l-ați vedea? Că înțeleg că nu reprezentați guvernul. Nu. Chiar dacă lucrați îndeaproape cu guvernul, dar sunt convins că împreună cu industria asta sunt gândite planuri. Cum arată un astfel de plan de urgență? Inclusiv, da, nu-i secret, în momentul în care Ucraina a fost bombardată de Rusia, eu acasă am auzit bubuiturile din Chișinău și atunci a fost momentul când toată lumea, inclusiv companiile, și-au creat un plan B, un plan de acțiuni, inclusiv au fost mulți angajați, chiar ai companiilor IT, care
pe o perioadă scurtă de timp s-au relocat, inclusiv în România, și tot așa mai departe. Dar din punct de vedere cibernetic, dacă să mă întorc, există, cred eu, resurse tehnologice care permit gestiunea de oriunde din țară și din afară a multor resurse, inclusiv guvernamentale. Cred că colegii de la Agenția de Guvernare Electronică sau de la STIS sau Agenția pentru Securitate Cibernetică ar putea să ofere mai multe detalii. Mie mi-ar fi greu să mă expun pe un plan propriu-zis. E clar că mulți cetățeni, așa cum s-a întâmplat și în Ucraina, e clar că mulți cetățeni ar pleca în cazul în care am avea un atac terestru în Republica Moldova. Inclusiv din cauza că dețin o cetățenie europeană și pot să plece în orice moment. Nu e ca și cum acum nu ar fi posibil să plece. Doi, probabil că multe chestii ar rămâne descoperite acasă sub o formă sau alta, dar cred că avem și partea de echipe tehnice care și în atacurile cibernetice care au avut loc, că nu era nevoie de atac terestru ca să pui pe brânci o țară din punct de vedere digital. Deci nu știu dacă ajută atacul terestru. Uneori e mai simplu. Dar înainte de orice atac terestru, oricum Rusia prima dată atacă rețelele de telefonie. Da. Și Moldova a putut să țină piept. Conceptul acesta de government in a box, ați auzit de el? Da. Le explicăm un pic? Iarăși, nu știu dacă eu pot să le explic cel mai bine. Acum întreb și eu pe oameni care au un pic de acces la genul ăsta de informații, dar mie se pare o strategie foarte deșteaptă. Măcar conceptual. Chiar dacă, încă o dată, nu vorbiți în numele guvernului. Nu, chiar nu vorbesc din numele guvernului, dar hai să zic așa, per general noi ca țară avem o strategie, nu că government in a box, dar overall să putem să conectăm totul și deja există multe chestii conectate. Nu știu dacă, eu nu o să explic atât de bine conceptul, dar o să vă dau câteva exemple cât de conectată și interconectată este Republica Moldova. Noi avem un sistem de interoperabilitate de mulți ani. Deci o să vă dau exemplu parcul. O companie vine la parc, depune niște acte, în real time am acces la Agenție Servicii Publice să verific dacă administratorul este cel care spune că este, dacă datele pe care le oferă entitatea sunt date adevărate prin mConnect, care este deja, pe lângă faptul că conectează interoperabil noduli din diferite sisteme informatice, în același timp avem și partea de autentificare prin MPass, adică eu mă autentific și totul inclusiv se află și la mine în telefon. Deci e prima dată identitate digitală. Da, sigur. Deci fiecare persoană are identitate digitală reală, nu trebuie să dovedească neapărat cu o bucată de plastic cine e. Da. Poate fi verificat dacă el este cine spune. Da. Inclusiv, cred că toți antreprenorii din țară au semnătură electronică. Apoi semnătură electronică, ok. Și pentru a obține semnătura electronică, e clar că treci printr-o fază de identificare. Nu mai aveți ștampilă de mult ca noi. Nu. Bine, și noi am scos teoretic ștampila, dar eu mai aud din când în când, din an în Paște, așa că cineva care spune, nu trebuie neapărat ștampilă. Pe ce ți-o dau, că e electronic acum? Mai sunt și la noi, oricum, cred că, nu știu câți ani avem de când nu mai folosim ștampilă, dar în unele entități, pentru că ei uzual folosesc această ștampilă, când există posibilitatea, poți să-ți faci ștampilă oricând vrei, dar nu are nicio valoare juridică. Ok. Bun. Partea asta de identitate, așadar, de semnătură. Deci ține de identitate, semnătură, după, în baza identității, dacă pot să-i zic, poți să ai acces la un spectru mai larg sau mai restrâns de servicii și posibilități, inclusiv această interconectare, cum și-am spus, că ea durează. Tu poți să te interconectezi la acest lanț comun de informații, inclusiv bază de date, acest cloud guvernamental pe care Republica Moldova l-are, nu știu România dacă are. Are niște promisiuni de ani de zile, de 20 de ani de când urmăresc eu chestia asta. S-a vorbit de multe sute de milioane, de multe ori. Am pus să văd și serverele, ele există. Pentru identitate digitală există niște servere la digitalizarea României, dar mi-a zis, a ajuns o instituție a statului să spună așa,
avem toată infrastructura să vă digitalizăm. Să vină orice instituție aici, vă rugăm. Nu vor să vină instituțiile să se digitalizeze în infrastructura statului, pentru că nu sunt obligate. La noi este și o obligație. Deci cloud-ul este o resursă de stat, dar mulți ani la rând a fost o obligație ca toate resursele statului să se stocheze anume în cloud. Și tehnic vorbind, aici nu trebuie să fii mare inginer. Ai un cloud, adică un cloud guvernamental unde datele sunt stocate. Există un cerc operațional care interconectează fiecare soluție, indiferent de a cui ai, și tragi date în dependență de necesități. Sigur că nu toate sistemele sunt interconectabile perfect, dar, per general, orice se dezvoltă vine cu ideea de interconectivitate și de a avea posibilitatea să tragi resurse din alte sisteme informaționale. Facem o afacere, noi vă dăm curent și ne dați și nouă AirCloud. Cu mare drag. Eu sincer cred că multe soluții care au fost dezvoltate în Republica Moldova trebuie externalizate pentru că e o pepinieră unde a funcționat. Vreți, numiți-l un playground pentru 2.500.000 de oameni și funcționează foarte bine și care poate fi extrapolată la multe alte chestii. Da, noi am fost mai agili, am fost mai rapizi. Noi am început să dezvoltăm un pic mai târziu, de exemplu, ca Estonia, pentru că Estonia, când s-a apucat să dezvolte prin anii 2000 și tot așa mai departe, tehnologiile costau extrem de mult. La noi a fost momentul foarte bun de strategie, de viziune și taman atunci și tehnologiile au început să coste un pic mai rezonabil și a fost posibil upfront să dezvolți cap-coadă extrem de multe procese. Deci noi avem inclusiv M-Notify, M-Delivery, un serviciu public în care tu comanzi online un document și ți-l livrează oriunde în lume. Da, plătești pentru livrare. Who cares? Decât să mă duc eu la o entitate publică să pierd timpul în trafic, 2 ore, bună ziua, depune, dați-mi, vă rog, documentul, revin peste... Mai sunt procese care nu sunt fully digital, dar știi, asta a pornit un click la întreaga societate. Acum când vedem un serviciu care nu este digital, trebuie să stau în coadă, păi, dar nu puteți să-l faceți cu 2 click-uri, cu 3, mai ales când vine vorba de business, pentru că tot business-ul are semnătură electronică. Nu poți să semnezi facturi electronice fără o semnătură electronică. Nu poți să semnezi declarațiile tale fiscale, pentru că statul a decis la un moment dat că poți să le depui doar electronic. Pe hârtie... Teoretic da, dar dacă la noi vrei să faci o firmă și te duci la Registrul Comerțului, descoperi că va trebui să lucrezi cu oameni, pentru că sistemul e făcut intenționat ca să mai țină foarte mulți salariați în sinecuri. Și nu este singurul exemplu, deci este și o chestie de corupție, dar văd nevoia care a învățat Moldova. Da. A accesat oportunitatea și poate fi și o metodă de a te salva în situații limită, să îmbrățișezi în noile tehnologii. Asta este motivul principal pentru care mă bucur că avem discuția asta și mi se pare foarte folositoare pentru oricine vrea să învețe ceva de aici. Dar și la noi este reticență. Nu știu, un exemplu tare simplu. Cred că avem vreo 2 ani de când s-a introdus extrasul companiei, unde iei o informație foarte succintă despre entitate, dar fără ea, fiecare dată când actualizezi ceva la bancă, îți cere acest extras de la, cred că și la voi, de la Camera de Înregistrare de Stat, sau la noi se numește Cazierul juridic? Cazierul juridic, inclusiv ăsta, cum și-am spus, ai nevoie de hârtie, M-Delivery, ți-l livrează pe hârtie. Poți să-l obții electronic. Desigur că a fost reticență la început, pentru că nimeni nu înțelegea cum funcționează. Dar au fost oameni în spate care au zis că, guys, nu mai putem continua așa. S-au făcut circulare în guvern în care li s-a explicat că asta e, de acum înainte nu mai dăm înapoi. Cu ștampila s-a introdus inclusiv sancțiuni pentru autoritățile sau instituțiile publice care cer ștampilă. Nu ai dreptul să ceri ștampilă. Dar noi avem lege care spune că o instituție nu poate să ceară un document emis de alte instituții unei persoane. Adică să mă trimită pe mine la altă instituție a acelui stat să scot un document pe care să-l predau aici pentru că ele nu vorbesc între ele. În continuare avem foarte multe instituții care nu comunică direct între ele pentru că nu avem implementat acest cloud guvernamental și multe altele. Deci, asta zic, că poate Republica Moldova ne exportă și nouă niște digitalizare.
Cu siguranță. Deci doar căutați ceva și o să găsiți cât de multe servicii sunt deja lansate. Inclusiv, nu știu, Empower. Poți împuternici o altă persoană să-ți deschidă o companie în locul tău. Sunt milioane de interpelări prin Empower. Fără notar? Fără notar. Pentru autorități publice. Împuternicire. Da. Fără notar. Există unele limitări. Deci acolo unde e scris expres că trebuie un act autorizat notarial, sigur că nu... Aoleu, câți oameni o să deranjăm noi cu interviul ăsta. Habar nu aveți câte instituții, câte organizații, câți oameni care stau efectiv cu o ștampilă pe la care trebuie să treci, vor fi deranjați de discuția asta. Dar s-au prezentat calcule. Deci, la 1 leu investit în digitalizare, nu știu cât asta o să fie în euro, la final o să încerc e unul la ceva. Salvezi 100 de lei, deci 1 la 100. 1 la 100. 1 la 100. 1 leu moldovenesc este, 1 leu românesc este... Dacă aude cineva din echipa lui domnului Dan, Nicușor Dan, Bolojan, uite, avem un deficit foarte mare, deci avem o gaură de niște multe miliarde, deci împărțim la 100 și băgăm banii în digitalizare ca să acoperim mai repede deficitul, poate? Nu știu, mă rog, asta nu dă efect imediat, că durează până dezvolți soluțiile, până trebuie să investești. Este o investiție care trebuie să o faci la un anumit timp. Același cloud guvernamental a costat ceva bani. Dar n-a costat 500 de milioane. Nu, cu siguranță că a fost în primul rând. Cu siguranță că începuturile au fost mult mai devreme și au fost și multe investiții, au fost și pe alocuri și unele credite, dar ele sunt investiții, cum și-am spus, 1 la 100. Și matematica este foarte simplă. S-au făcut calcule inclusiv estimative. Salariul persoanei care trebuie să stea să pună ștampila, câtă hârtie se cheltuie și tot așa mai departe, rentabilitatea unui soft dezvoltat ca să operaționalizeze strict acest proces care o să-ți servească minim 5 ani de zile. Este un minim de exploatare pe care ți-l dă un soft bine pus la punct, dar poate să fie, noi avem softuri care funcționează de 10-15 ani și noi deja spunem că trebuie să le schimbăm, că sunt prea lente, că limbajul deja e... Adică este și challenge-ul ăsta, că odată la ceva timp, oricum trebuie să le modernizezi și le interconectezi. Dar saving-ul de bani este mult mai mare, este extrem de mare. Și aici mai calculează timpul, hai să luăm antreprenor, timpul antreprenorului care trebuie să meargă la această entitate. Cât valorează o oră din timpul unui antreprenor? Exact! Eu estimez că minim 300 de euro. Minim! Este minim. Dar el trebuie să facă o oră pe drum, să piardă o jumătate de oră sau o oră la entitate și încă o oră pe drum înapoi. Da, pe de o parte guvernul se gândește, sunt banii lui, nu mă deranjează. Nu, e productivitatea lui din care tu vei lua taxe și impozite. Exact! 1000 de euro ai pierdut așa, în aer. Pentru că omul ăsta, în loc să stea la birou, să aibă o întrevedere de business, trebuie să stea în trafic, să sune, să încerce să rezolve alte probleme în paralel. Desigur că există alte persoane împuternicite, dar de ce acea persoană împuternicită tot este un salariu pe care îl acoperă tot acel antreprenor? Și sunt costuri suplimentare pentru business care automat pălesc în impozitele pe care le încasează statul. Nu zic că noi suntem perfecți, dar cu siguranță că la multe capitole, atunci când vine vorba de digitalizare, s-au reușit niște schimbări care eu mă uit la chestiile astea normale și noi ca moldoveni, eu de multe ori zic, nu ați fost suficient de mult peste hotare ca să înțelegi cât de norocoși noi suntem. Mergem în Estonia și ne arată colegii din Estonia că noi avem asta la altă. Și e un grup de studiu unde participanți din multe țări. Și celelalte țări, wow! Și la noi ceva, noi tot avem asta. Poate nu-i fix în când o să afle europenii că există unii mai șmecheri ca Estonia și sunt moldovenii, o să fie prea tare. Dar vă vând un pont. Dacă vreți să uimiți cu adevărat Europa, lansați cu adevărat un AI guvernamental, un MAI, un MAI. Abia aștept. Sper să se întâmple, sincer. Chiar așa de complicat. Da, și sunt Când ai totul în cloud și pui un AI peste... Sunt discuții. Dar deja avem... Deci Europa vorbește despre wallet-ul digital. Eu am Evo în telefonul meu. Ce aveți? Evo este o aplicație mobilă cu semnătura electronică, mă loghez, țărăție. Documentele mele, buletin de identitate. Mă oprește poliția, îi arăt buletinul și nu sunt obligată să-i dau buletinul meu. Deci poliția este obligată să-mi accepte acest buletin electronic. Sănătate. Văd medicul meu de familie, copilașul meu, care e medicul lui de familie, instituția medicală. Pot să-mi fac programări direct aici, plăți. Ok, aici nu am, dar am achitat recent o amendă. Este aici. Și pot să achit inclusiv prin aplicația asta. Permise de conducere l-aveți acolo?
Da, toate Digital? documentele. Și dacă vă oprește poliția, l-arătați pe ăla? Da, Moldova poți să arăți ori buletinul, ori permis, orice vrei. Și avem Bine, ambele. hai să vă zic o povestioară scurtă atunci. Contribuțiile, asigurările sociale. Uite, Nu, sunt că aici mă sumele, supără, situația mă fiscală. întristează chestiile astea. Contravenție, am 3 puncte de penalizare. Am Și achitat-o. le vedeți acolo? Da, le văd aici. Am 3 din 15. Sperăm să... Tu știi câte puncte ai? Nici eu nu știu. Tu ai 0, da. Că Vehicule, bunuri imobile, afaceri, gajuri, apar bunurile dosare de imobile acolo? executare. Tot, da, bunuri imobile. Aveți X număr bunuri imobile, metrajul, interdicții dacă există, ipoteci, gajuri și tot așa mai departe, ca să poți, în momentul în care e înregistrat, să poți să vezi dacă nu cumva există alte interdicții înregistrate la registrele de stat și, nu știu, să iei măsuri cu vânzătorul. Noi nu o să avem așa ceva nici în 2050. Traversări de frontieră. Alea de care vorbeam. Da, tot, aeroport, unde, când, Chișinău, Deci eu am un prieten care are o problemă, că la o ieșire din Republica Moldova nu i-au înregistrat mașina. Wow. Și acum când se duce fiică acolo, spune, pe da, mașina asta n-a ieșit. Dom'le, nu se plătiți amendă, pentru că nu se poate. N-aveați cum să ieșiți fără... Zice, dom'le, nu, un coleg neatent. Ce, nu se poate, e imposibil sistem. Nu cred. Dar ok, bun, cred că mai sunt și lăcuri. Dar poți inclusiv să adaugi alte documente, gen certificatul de matriculare a mașinii. Poți să-l adaugi aici. Deci, vă zic o poveste recentă. N-am mai zis-o. Eu am rămas fără permis în vara asta. Am dat examen, mi l-am luat. O să zic sincer, mi-am pierdut permisul pentru că l-am înjurat pe Iliescu. Eu nu eram atent la indicatoare. Pare rău. Nu blestem, dar pentru Iliescu am făcut o excepție. Și m-a luat radarul în localitate, am stat fără permis, m-am sunat examenul și să-mi iau permisul mai devreme. Am fost la 3 instituții diferite, nu știau care unde e permisul meu, mă plimbau de la una la alta, în 2 zile diferite. Și mă gândeam la antreprenorul de mai devreme de care spuneți. Eu, în timp de mai multe ore, oameni foarte de treabă la ghișele alea. M-am dus, pe exemplu, la o instituție de poliție rutieră din țara asta, care tocmai îi se renovase clădirea. Și ce au renovat? Le-au făcut niște ghișee din astea din termopan, la care trebuie să te duci și faci el așa, ca să vorbești cu el. Și ca să dea permisul. Și când să-mi dea permisul, zice, păi stați un pic, aveți permisul pe București. Păi da, am buletinul pe Ilfov. Da, aveți permisul pe București, vă duceți la București. No. Și am mai tăiat încă o dată orașul, am fost în 3 locuri diferite, doar că ultimul mi-a zis, zice, dar stați liniștit, că dacă vă oprește vreun coleg, vă amendează doar că nu aveți permisul la noastră, pentru că v-am deblocat din sistem, permisul e activ. Și stăteam și mă gândeam, deci o să-mi iau amendă că n-am plasticul, să-i dovedesc că eu sunt eu și că am permis, dar în sistem... În mintea mea chestia asta nu se leagă. Da, la noi... Nu e ceva ce nu... La noi, eu nu mai iau niciodată. Dacă am telefonul la mine... Unde e permisul? Nu am... Dar nu am permis cu mine. Deci garantez că nu știu unde e. În primul rând, doamnele tind să aibă mai multe genți. Trebuie să recunoaștem că foarte des îmi uitam buletinul într-o altă geantă care... În România poți fi amendat dacă nu ai actul la tine, fizic, exact, plasticul. La noi nu mai este această amendă. Deci dacă este Evo, prezinți, ți-ai luat de o grijă. Eu pe buletinul vechi am fost reținut în frontieră de germani de 2 ori. Li se părea că e fake. Wow. Plasticul nostru a fost o generație de buletine în alea care aveau niște probleme la printare. Wow. Și la al meu îi se părea lui că nu e în regulă, că și circulau multe acte de identitate falsificate din România. Și mă avea că am intrat, că eu am ajuns în Germania destul de multe ori. Am stat efectiv acolo ca un infractor și până să mă verifice că eu sunt eu. Că actul meu de identitate nu a fost de ajuns. Și abia acum, în 2025, poți să-ți iei carte de identitate electronică în România. Dar nu și pe telefon, ci doar un plastic electronic. Nu știu cum vine plasticul electronic, dar o să am din ăla probabil la un moment dat. Avem și noi plasticul ăsta, deci el vine cu un card reader care de obicei e integrat, de exemplu la noi, e integrat cu semnătură electronică. E valabil mai puțin timp pentru că trebuie să-i renoiești chipul, practic, odată la 2 ani, 3, nu mai știu care e faza. Dar, overall, pe teritoriul Republicii Moldova nu primești o amendă dacă nu ai plastic. Ba, mai mult ca atât, te duci și îți faci un act de identitate. Deci poți să alegi livrarea la domiciliu a pașaportului. Cu M-Delivery. Cu M-Delivery, da. Și nu trebuia să te duci să pierzi tu 2 zile să cauți unde este buletinul tău pierdut, pentru că pur și simplu ți-l livra acasă. Atâta timp cât ești acasă și trebuie să primești totul livrarea, să te identifice, există și acolo niște
niște chestii de securitate să te asiguri că tot e ok. Și desigur că trebuie să mergi, să faci poza asta, să Dar te cine pui a ampretele. cine a făcut toate lucrurile astea? Cum le-a făcut statul? Le-a făcut companii pentru stat? Cum se întâmplă? Statul, da, sunt servicii care sunt dezvoltate de companii din Moldova și nu doar. Independență de serviciu. Asta a fost dezvoltată de companii moldovenești. Deci companii moldovenești contractate de stat care Da. au făcut acest serviciu. Unele bucăți din echipă au fost direct subcontractate de stat, de exemplu, product ownerii, nu mai știu. Sincer, nu știu exact toată distribuția. Cum și-am spus, nu e bucătăria mea cu care mănânc zi de zi, dar parțial a fost integrat, parțial separat. Acum urmează să fie lansată o soluție la nivel de țară pe EQIC, care sperăm noi să fie ușor integrată și de sistem bancar și oriunde în altă parte unde este nevoie de această identificare la distanță și din cauza căruia te obligă totuși să mergi la ghișeu cel puțin prima dată. Dacă depășim partea de identificare propriu-zisă, practic deblocăm multe alte procese. Deși deja multe sunt deblocate, cum și v-am zis. Cazierul judiciar, vrei, îl comanzi, te duci mâine îl ridici. Vrei, îl comanzi, ți-l livrează. Să mă duc la prima secție de poliție să mi-l printeze. Da, dar aici nu poți să ți-l printeze și ți-l aduc el acasă, la birou, tu alegi unde să ți-l livreze. Și mai mult poți prin Empower să împuternicești o altă persoană să primească în locul tău acest cazier. Și nu doar. Deci chestiile nu se opresc aici. Faza e că noi ne-am deprins cu multe situații și nu prea putem să aducem atât de ușor în mod comparat, pentru că eu n-am lucrat în România să vă dau comparativ chestii care se întâmplă la noi și nu se întâmplă, de exemplu, aici. Le dau așa aleatoriu, din ce mai știu de la antreprenori, din ce mai știu de la alți colegi și tot așa mai departe. Majoritatea țărilor europene sunt cu mulți ani în urmă la capitolul digitalizare. Nu suntem doar noi în urmă. Nu, sigur că... Eram deprimat că suntem doar noi în România, dar nu, de fapt e o problemă la nivel european pentru că Europa a pierdut ritmul. Și una din chestiile pe care trebuie să o înțelegem și noi românii, că suntem europeni de acum cu bune și cu rele, da. Că una dintre cele rele este lentoarea în a îmbrățișa schimbarea și tehnologiile noi care aduc plus valoare, transparență, toate lucrurile bune și o facem din prea multă inerție, teamă de viitor, habar n-am despre ce. Ne place sau nu să acceptăm, se face mult mai multă inovație deja în afara Europei. Un exemplu este Republica Moldova, care este europeană, dar nu este în interiorul acestei comunități de facto, dar de iure de fapt, de facto este. Da. La fel cum avem impresia că dacă noi ținem viitorul pe loc, viitorul nu va veni. Am fost în Asia și am văzut cu ochii mei un ritm de dezvoltare mult mai alert. Mult mai alert. Ne împăcăm prea ușor cu această iluzie că da, e timp. Și tot amânăm. Și cred că greșim. Și Moldova este un exemplu bun despre ce înseamnă acest cuvânt pe care îl tot abuzăm în spațiu public, reziliență. Să reziști nu înseamnă să te fortifici, înseamnă să te adaptezi. Corect? Da. E adaptare. Și a fost adaptare nebună. Inclusiv de când avem un război la frontieră. Nu vă pot preda cât de multe chestii s-au schimbat în țara noastră. Și a fost un efort comun, inclusiv datorită unui guvern care a fost deschis să îmbrățișeze mai multe aspecte. Da, sigur că pot fi blamați pentru multe erori și multe greșeli, dar uneori cine nu încearcă nu greșește. Da. Așa cum moldovenii s-au strâns în spatele Maia Sandu și a celor pro-europenilor, slavă Domnului, sper să următoarea alegeri să păstreze traiectoria europeană a Republicii Moldova. Și noi. Deși nu ne-a plătit, nu ne-a obligat nimeni să spunem chestia asta, o facem din convingere. Nu, absolut. Dar nu suntem politicieni aici. Nu. Cred la fel de mult că și noi aici avem o problemă cel puțin similară din cauza corupției și incompetenței. Trebuie să ținem și noi spatele lui Bolojan. Sperăm ca și președintele Nicu Șordan să-i țină spatele, că aș vrea să fie un pic poate mai activ. Mulți dintre noi dorim chestia asta de la el. Amenințarea rusească este reală și nu se va stinge curând. Și putem să ne ajutăm, dar și să învățăm unii de la alții și sunt mândru să spun că am aflat niște lucruri foarte valoroase pe care le putem importa la discount, dacă vreți,
din Republica Moldova, nu doar vinul, care mi-am făcut nunta. Ce frumos! Să știi că deja știu că niște moldoveni lucrează pe anumite softuri aici în România, care au experiență sau care au pus bazele în Republica Moldova pe unele chestii, așa că sper eu să fie unele schimbări în viitor apropiat. Poate vorbim cu Valentin Jucan la CNA, să vorbească cu băiatul cu softul care monitoriza social media și să nu mai reacționăm, ci să fim proactivi când vine vorba de manipulare și ingerință prin manipulare rusească. Sincer, băiatul ăsta face chestii, domnul, că are băieți mari deja care învață la Harvard sau Stanford, nici nu mai știu, tot viitorii. Aveți un obicei acolo în Republica Moldova cu Harvard, Stanford și astea, da. Nu, dar e olimpic la informatică feciorul sau. Ideea de bază e că chiar sunt niște chestii care trebuie monitorizate. Nu știu dacă ați văzut asta, cred că pot să fac o inserție. A fost o investigație jurnalistică recent despre cum s-au infiltrat rețeaua Shore să creeze content în mediul online care să devină cât mai viral și organic, să crească numărul de vizualizări, nu prin ce plătesc ei, mai știu acolo, like-uri și comentarii plătite, dar să fie cumva mult mai organice. Acum s-a pornit o nouă campanie din spirit civic, că nu este plătită de nimeni, despre ce potențial are Moldova în Europa și, dacă nu mă greșesc, a depășit numărul de vizualizări comparativ cu campaniile celor infiltrați. Serios? Sper eu să dea rezultate. Diplomație digitală, socială, social media. Nu știu, cum și-am zis, a pornit de la niște influenceri care nu sunt politici, n-au nicio treabă cu politicul și cumva au zis că dacă ăștia pot să creezi content, hai și noi să pornim niște hashtag-uri cu content despre Moldova și ce oportunități oferă și tot organic să ajungă la cât mai multă lume, pentru că fiecare postează separat pe canalele lor și poate o să dea rezultate. Nu știu, sincer, 28 septembrie rămâne încă o enigmă pentru Republica Moldova, chiar dacă există statistici și tot așa mai departe. Reiterez, foarte bine ai punctat, nu suntem politicieni aici și nu am fost plătiți să spunem asta, dar e clar că un parcurs european este ceea ce Moldova merită. Care e alternativa? Da, care e alternativa, exact. Care e alternativa? Ce să faci? Nu știu, să mergem în jurul Federației Ruse cu Ucraina între tine și... Și vedem exemplul Tiraspolului, care efectiv vă încurajez să mergeți acolo, să vedeți diferența, pentru că asta spune tot. Cred că și online înțelepciunea rusească trăiește bine tot acolo. Da, au plecat marea majoritate. Tinerii nu prea sunt acolo. Specialiștii IT, avem, apropo, companii din Tiraspol care sunt înregistrate în parc, dar marea majoritate s-au relocat. Dar sunt liniștiți. Bătrânii care au rămas acolo sunt liniștiți? Bătrânii, da, cu siguranță. Dar bătrânii sunt împăcați cu soarta pe care o au, ca și multe alte sate. Realitatea că multe sate rămân goale. Încă nu știu altceva. Da, pentru că pleacă tinerii, pentru că nu există afaceri. Trebuie să avem mai mult IT în toată țara și atunci zonele rurale vor crește. Nu putem mânca doar IT și nu putem să bem doar vin, dar multă agricultură și fructe, prune, tot felul de chestii. Se poate face multă agricultură, într-adevăr, Republica Moldova, nu doar IT, și este minunat locul la acest capitol, potențial uriaș. Mulțumesc pentru vizită, o discuție foarte utilă. Sper eu să o continuăm mai jos la comentarii. Aștept și impresiile voastre și pentru că știu că suntem urmăriți și ascultați, sper să fim și auziți dinspre instituțiile statului român, care să preia măcar o fărâmă din ce a auzit aici. Pentru că degeaba tot cerem dacă nu se și face ceva în legătură cu digitalizarea acestei țări. Schimbăm enorm de mulți miniștri, dar nu schimbăm mare lucru în țara asta și asta este o mare problemă. Și prin digitalizare am putea să facem chestia asta. Marina Bzovi, mulțumesc foarte, foarte mult! Cu mare drag. Sper că mulți, cel puțin, să rămână această seminceară că Moldova face tech și poate că la tech este la fel de bună ca la vinuri, dacă nu mai bună, inclusiv la soluții digitale de stat, dar nu doar. Chiar moldovenii lucrează la multe chestii care nici nu vă imaginați că acum le utilizați zi de zi și sunt făcute fully în Moldova sau echipe integrate de moldoveni. Foarte tare. Ingeniozitate, adaptabilitate, toate lucrurile astea care ne pot ține relevanți într-o lume care sigur se schimbă și într-un viitor
care întotdeauna o să-i favorizeze pe cei curajoși și adaptabili. Se de curaj. Absolut. Gata, ne oprim aici. Mulțumesc! Sper că v-a fost de folos ce ați auzit. Încă o dată, dați mai departe dacă vi se pare folositor. Eu cred că merită să ajungă la cât mai mulți oameni aceste idei și aceste informații și să transformăm măcar, încă o dată, o fărâmă din ele în realitate dacă vrem cu adevărat să fim competitivi și să ne revenim un pic ca țară, pentru că avem un deficit record în Uniunea Europeană. Haideți să învățăm, inclusiv de la Republica Moldova, cum să faci încă o dată din Rahat Beach dacă este nevoie și să pocnească bine de tot. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Data viitoare să vă fie numai bine!